În lumea vânătorilor, fiecare misiune este o luptă pentru supraviețuire. Haideți să explorăm momentele de tensiune și acțiune din această poveste, care îmbină magie, monștri și provocări imposibile. Jin Woo, un vânător de nivel E, este pe cale să înfrunte inamici puternici și la fiecare pas, noi alianțe și decizii complicate apar în calea sa. Dar ceea ce nu știe este că greșelile lui pot avea consecințe ireversibile. Cum va face față presiunii de a fi liderul grupului său? Și ce va face când va descoperi că puterile sale sunt mai mari decât își imagina? Nu rata emoția acestei călătorii epice. Rămâi până la final și descoperă ce se va întâmpla când va fi forțat să facă alegeri care vor schimba totul. Pregătește-te pentru o poveste de putere, sacrificii și mari revelații. Totul începe cu Jin Woo, trezindu-se din cauza unui apel de la sora sa, care îi amintește cât este ceasul, deoarece astăzi este interviul școlar. De îndată ce aude asta, se ridică și în scurt timp ajunge la școală complet pregătit. Atât de mult încât Jin Ah îl întreabă dacă este cu adevărat fratele ei, deoarece nu este obișnuită cu aspectul său atât de îmbunătățit și diferit de înainte. Și într-un mod inocent, Jin Woo îi răspunde că evident este fratele ei, fără a înțelege de ce se comportă astfel. Ea comentează că nu este că el pare ciudat, dar este surprinzător cum cineva poate să se schimbe atât de mult. Între timp, fetele de la școală încep să admire marele farmec al lui Jin Woo, atrăgând multă atenție, în timp ce merg pe coridoare și, așa cum era de așteptat, Jin Ah profită de ocazie pentru a întreba dacă el se întâlnește cu cineva și dacă vrea să-i prezinte o prietenă, dar el se limitează să-i tragă de obraz ca să tacă. Când se așează cu profesoara pentru interviu, ea comentează că Jin Ah este o studentă bună, foarte amabilă și cu note bune. Acest lucru o face un exemplu pentru ceilalți și la școală au multă încredere în ea. Probele indică faptul că ea ar putea intra la școala de medicină pe care și-o dorește, așa că nu consideră necesar să o preseze mai mult. Cu asta, întâlnirea ar fi putut să se încheie. Dar există o întrebare pe care ar dori să o pună. Dacă ar dori ca sora lui să lucreze în lumea vânătorilor, în cazul în care s-ar trezi vreodată ca una. Acest lucru îl surprinde, dar fără să se gândească prea mult, răspunde că nu și întreabă de ce. Profesoara îi cere o mică favoare, scuzându-se pentru că este egoistă. Mai târziu, Jin Woo se întâlnește cu Hansen, el îi arată o fotografie în care este cu sora lui și ea intuiește că el este fratele lui Jin Ah. Înțelegând mai bine intențiile sale, ea îi spune că nu contează ce a auzit de la profesoară. Ea nu va merge la școală, cu atât mai puțin nu va renunța să fie vânătoare. În fața acestei atitudini, Jin Woo îi amintește că ea este de nivel E, așa că nu va putea avea o viață demnă și singura ei opțiune ar fi echipa sa de atac, dar o consideră un caz special. Hansen îi explică că, dacă a venit doar să argumenteze, ar fi mai bine să-și economisească saliva și menționează faptul că și el este de nivel E. Calm, Jin Woo îi spune că nu a venit să-i spună să renunțe la a fi vânătoare și fără alte cuvinte îi cere să-l însoțească. Pentru moment, vedem sosirea lui Hwang Dong-soo din Coreea de Sud, unde se află. Asociația. La aeroport, el este întâmpinat de Woo Jin-chu și văzându-l, Dong-o menționează că nu se aștepta la o comisie de bun venit din partea asociației. Jin-chu îl întreabă cât timp va dura vizita sa, la care Dong-o răspunde că nu va fi mult, deoarece nu îi place această țară. În ciuda curiozității, Jin-chu îl întreabă dacă s-a întors pe acest pământ pe care l-a abandonat doar din cauza acelor doi indivizi. Dong-o îi cere să nu se prefacă că nu știe, deoarece ceea ce dorește este ca ei să închidă ochii pentru el și să-l lase să facă ce vrea cu ei într-o temniță, începând cu nivelul Iki și apoi cu celălalt. El întreabă dacă Jin-chu îl va împiedica, nerăbdător să-l vadă încercând, dar Jin-chu îi clarifică faptul că a fost trimis doar pentru a-și face treaba. Acum îl vedem pe Choi discutând cu Gu, unde îi spune despre furnicile cu aripi care puteau zbura. Cu toate acestea, corpurile acestor creaturi au căzut în mare și poate că nu vor reuși să acopere distanțe mari, cel puțin deocamdată. Cu aceste informații, Gu alege să le studieze, deoarece este prea devreme pentru a trage concluzii. Mai târziu, Jin Woo ajunge la un portal împreună cu Han, unde se întâlnește cu Sang-mi și Hun, membrii ai departamentului de management al White Tiger Gold. Cei doi se bucură să-l vadă, deoarece nu se așteptau la o solicitare din partea lui. Când îl văd pe Han, presupun că este fata pe care vrea să o antreneze, iar Jin Woo confirmă că așa este. Han explică că a cerut ajutor la momentul potrivit, deoarece au anunțat că mai multe portaluri vor apărea în această zonă. Și un portal de nivel C a apărut recent, ceea ce sună destul de interesant.
Această conversație este întreruptă de unul dintre vânători, care informează că trebuie să se grăbească cu portalul din față. Ei își cer scuze față de el și îl informează pe Jin Woo că acel vânător este Kim Chu, un vânător de nivel A care acționează ca un tank. De data aceasta este vorba despre un exercițiu practic pentru membrii cei mai recenți. Și cine va sprijini armata ca lider al echipei de atac? În acel moment, Hun menționează că s-a enervat puțin când a aflat despre observatori și se poate vedea cum Kim se plânge că este liderul a 2 vânători de nivel E, referindu-se la Jin Woo și Han. După aceea, Sang anunță că echipa este compusă dintr-un membru de nivel A, 5 de nivel B, 2 de nivel C, totalizând 8, fiind 10 în total cu cei de nivel E. Înainte de a pleca, Jun sugerează lui Jin Woo să se limiteze la a observa în această misiune, deoarece ideea este ca să participe noi veniți, ceva ce el acceptă fără probleme, deoarece aceasta era intenția sa de la bun început. În momentul în care toți intră în portal, acesta începe să sufere o schimbare agresivă. Jin își dă seama de ceea ce se întâmplă și imediat îl prinde de mână pe Han pentru a încerca să iasă, dar portalul îi invită să rămână. Abia reușește să-i spună lui Sang să alerteze echipa principală de atac. Când este forțat să rămână în interiorul portalului, nu trece mult timp până când îl informează pe Baek, șeful gremiului White Tiger, că un portal C a devenit un portal roșu. Acest lucru îl face pe Baek să înțeleagă rapid gravitatea situației, așa că se hotărăște să meargă imediat acolo. Acum vedem că echipa este îngrijorată de faptul că portalul de intrare nu mai este înconjurat de o pădure de zăpadă. Kim le spune că este un portal roșu și, deoarece Hang nu știe ce este, Jin îi explică că, spre deosebire de portalurile normale, odată ce intri într-un portal roșu, se pierde toată comunicarea cu exteriorul. Este posibil să ieși doar învingând șeful sau găsind o breșă în temniță și nu pot fi ajutați din exterior. În plus, monștrii din acest loc sunt mai puternici decât nivelul calculat. Deodată, o săgeată este trasă către unul dintre vânători, ucigându-l când îl lovește în cap. Pe de altă parte, o altă săgeată care se îndreaptă direct spre Hang este oprită când Jin o prinde în aer. Ei își dau seama că sunt elfi de gheață și Jin, analizându-i, îi consideră abili, deoarece la o asemenea distanță mare este dificil să-i vezi și pare că atacă pe cei mai slabi. În acel moment, Kim ridică vocea pentru a informa pe toți că portalul roșu este izolat și nivelul său este B sau superior și datorită nivelului său, trebuie să urmeze instrucțiunile sale pentru a putea ieși vii din această misiune. Și chiar și așa, el nu consideră convenabil să conducă pe toți. Așadar, ei se vor împărți în 2 grupuri de acum înainte. Ei decid să le ia pe cei mai puternici, refuzând posibilitatea de a merge la cei de nivel C inferior. O zi aici echivalează cu o oră în exterior. Fie învingând șeful, fie găsind o breșă în temniță. Ar putea trece luni aici. Așadar, este necesar să se ușureze sarcinile, lăsându-i pe cei de nivel inferior în urmă. O fată de nivel B, Park Hae-jin, cere permisiunea de a rămâne cu grupul mai slab și el îi dă permisiunea pentru asta, presupunând că face acest lucru din compasiune. Ea se apropie de Jin pentru a întreba dacă nivelul său nu este cel pe care îl spune, deoarece a văzut cum a prins săgeata cu câteva minute în urmă. Și deși el evită să răspundă, ea își imaginează că este de nivel A sau poate superior. După aceasta, Kim le spune că grupul va continua pe drumul din față, în timp ce el și ceilalți vor merge în pădure. Avansând puțin, Kim le arată colegilor zgârieturile de pe copaci care sunt de la urși de gheață și de aceea crede că cei de nivel E vor muri. Totuși, gândindu-se mai bine, își amintește că acest grup are un nivel B și un nivel C, așa că nu înțelege de ce îl consideră pe Jin liderul lor. În acel moment, câțiva urși de gheață se apropie, dar Kim rămâne în față pentru a-i înfrunta fără probleme. Pe de altă parte, Park îi spune că această pădure este teritoriul urșilor de gheață și consideră periculos să continue pe acolo. Dar Jin îi explică că tocmai de aceea au ales acest drum. Dacă este teritoriul urșilor de gheață, asta înseamnă că trebuie să se îngrijoreze doar de ei la ieșire. Mult mai bine decât să se confrunte cu elfi de gheață inteligenți? Ea este de acord, deoarece are mult sens. Jin menționează apoi că temperatura în pădure este foarte scăzută și scoate din inventarul său câteva jachete pentru toți. Ei sunt surprinși să vadă că el folosește magie dimensională, deoarece cei mai buni vânători care stăpânesc această magie pot scoate de obicei doar 2 sau 3 lucruri odată. Hang cere să știe cine este el, datorită lucrurilor pe care este capabil să le facă, dar Jin Woo se apropie de ea și îi spune că este acolo din cauza lui și că se va ocupa de ea, dar doar dacă evită să pună întrebări. Același lucru este valabil și pentru ceilalți, nevrând ca nimeni să-i ceară nimic. În acel moment, un mare urs de gheață apare și primul lucru pe care Jin îl face este să-și schimbe titlul în asasin de lupi, ceea ce îi oferă cu 40% mai multă daună împotriva tuturor monștrilor de tip animal.
Între timp, Baek ajunge la intrarea portalului. Și datorită dificultății misiunii, Wooly speră că Kim poate salva pe toată lumea. Sang îi face cunoscut că există și vânătorul Jin Woo, care este de nivel E. El crede că a trecut printr-o a doua trezire, dar acest lucru nu a fost încă confirmat. În acel moment, Dong-sul ajunge să-i salute, dar Baek întreabă ce face el acolo în zona lor. Până la urmă, el plecase în Statele Unite. Dong-sul se miră că portalul este al lor și întreabă dacă este adevărat. Apoi, el întreabă de ce un vânător din alt sindicat, referindu-se la Jin Woo, este în interiorul portalului. Dong-sul spune că dorește să-l cunoască înainte să moară acolo înăuntru, deoarece s-a deranjat să vină până aici. Întorcându-ne la Jin Woo, după ce a învins urșii de gheață din zonă, îi lasă pe ceilalți să mănânce carnea lor confortabil. Acum se îndreaptă spre o peșteră, unde acești monștri locuiesc în număr mare. Când ajunge la intrare, folosește comanda apăreți, făcând să iasă din umbre câțiva cavaleri, cel mai puternic dintre ei fiind Igris. În cele din urmă, el le ordonă să atace. Legiunea sa este compusă din infanterie, care se regenerează rapid, și magi care se descurcă bine împotriva urșilor de gheață. Jin se gândește că se aștepta la mai puțin de la ei văzând cât de puternici sunt, dar un lucru rău este că consumă mana rapid. În acel moment iese din peșteră ceea ce pare a fi șeful urșilor de gheață, care distruge cu ușurință soldații umbrelor și în câteva secunde scoate un răget cutremurător, creând o undă de șoc care îi distruge pe toți, lăsându-l pe Jin fără mana. Din această cauză el îi spune lui Igris că este rândul său și acesta începe să avanseze spre șef. Când șeful ursului îl atacă, Igris își folosește agilitatea incredibilă pentru a evita atacurile și lovește punctele vitale cu precizie. Când în sfârșit îl are la capătul puterilor, el împiedică un atac final tăindu-i capul. Jin Woo apreciază puterea sa enormă și consideră că, dacă Igris ar fi avut sabia sa tot timpul, lupta s-ar fi terminat diferit. El recunoaște de asemenea că la nivelul său actual este încă mai slab decât Igris și îl felicită pentru munca bine făcută. Aici vedem situația actuală a lui Kim, care este la mila elfilor albi și cu echipa sa complet anihilată. El nu poate să creadă, deoarece era pe cale să facă parte din elita tigrului alb, care, deși nu vrea să se predea, își pierde mințile din cauza elfilor de gheață. El ia decizia de a fugi în grabă, destul de terorizat, ceea ce este observat de liderul elfilor de gheață. Odată ce toți urșii de gheață sunt învinși, Jin nu pierde timp și dă comanda "ridicați-vă", transformând urșii morți în soldații săi umbri, inclusiv pe șeful lor. Astfel, el obține un număr mare de monștri sub comanda sa. Pe de altă parte, Baek întreabă grupul său cât timp a trecut și ei răspund că aproximativ 3 ore, ceea ce înseamnă că sunt acolo de aproximativ 3 zile. Baek menționează că portalurile roșii sunt considerate de mare dificultate. De aceea, Dong-sul crede că Jin Woo ar trebui să fie deja mort în acest moment și că nu ar fi trebuit să se deranjeze să meargă acolo. Dar există ceva ce el nu înțelege. Dacă Jin Woo nu este un vânător de la White Tiger, cum a intrat el în acest dungeon, însoțind una dintre echipele lor? Sang răspunde că el este un cunoscut al lui Jin și el a fost cel care l-a adus, deoarece a spus că vrea să vadă o incursiune de nivel C. Baek oftează ușurat, văzând că asta îl convinge pe Dong-sul. La scurt timp după, Dong ajunge la Sang și îl apucă de gât, întrebând ce a descoperit de data aceasta, pentru că știe că el are întotdeauna o bună intuiție pentru a găsi lucruri interesante. Înainte de a răspunde, Baek îi apucă brațul și își eliberează forța bestială, avertizând că ar fi mai bine să-l lase în pace. Cu toate acestea, Dong spune că nu este nimeni care să-i dea ordine și că este un nimeni care se crede mare într-o țară mică. Ca urmare, amândoi eliberează o forță colosală, ceea ce îl îngrijorează destul de mult pe Sang, deoarece știu că o luptă între doi vânători de nivel S poate fi dezastruoasă. Cei doi se lasă duși de provocări și lansează un atac puternic, fără intenția de a se retrage. Și acum revenim la Kim, care intrând în pădure, este afectat de frig, dar crede că dacă reușește să obțină ceva echipament, poate supraviețui. În acel moment, vede câțiva urși de gheață morți pe jos, ceea ce îi explică de ce nu a întâlnit niciunul până acum. Pentru un moment se întreabă dacă a fost grupul de nivel E, dar imediat respinge ideea, deoarece ei nu sunt deloc puternici și se convinge că au fost elfii de gheață. Apoi decide să plece rapid, îngrozit. Lovitura schimbată între Baek și Dong este, din fericire, întreruptă de Jingu, care le mulțumește amândurora pentru că și-au reținut forța în ultimul moment, deoarece altfel și-ar fi pierdut brațele. Apoi îi spune lui Dong că nu știe ce bănuiește el, dar poate garanta că a repetat examenul lui Jin Woo acum doar 2 luni și nu are nicio îndoială că este de nivel E. De asemenea, explică că fratele lui Dong a pierdut
viața la muncă, luptând împotriva monștrilor. Și acest lucru a fost confirmat de echipa de supraveghere. Totuși, Dong crede că aceste investigații sunt pline de lacune și este sigur că este o minciună. El spune că va merge după vânătorul Jin Woo pentru că astfel are o scuză pentru a lua o viață. În acel moment, primește un mesaj care îl lasă tulburat, posomorât. Și după ce menționează că Jin Woo are noroc și se retrage. După un timp, Kim ajunge în sfârșit unde sunt ceilalți și rămâne uimit văzându-i atât de confortabili și încălziți. Nu înțelege cum au reușit să supraviețuiască. Observă că poartă paltoane, pături, cort și chiar mâncare. Dar, gândindu-se mai bine, începe să înțeleagă ce se întâmplă și se apropie destul de furios pentru a le informa că întregul său escadron a murit pentru că nu aveau echipament și nici mâncare. Declară cu Academy, apoi întreabă cine a ascuns toate acestea, cine a luat aceste lucruri și cine a fost responsabil pentru a-i duce direct la moarte. În continuare, își scoate sabia încercând să forțeze adevărul să iasă de la ei, dar chiar atunci, înainte ca Jin Woo să ajungă, îl aruncă la pământ cu o lovitură a mâinii sale și îl aruncă departe. După aceasta spune cu voce tare că pot ieși, deoarece, deși încearcă să se ascundă, a lor aure îi trădează. Câteva secunde mai târziu, apar elfii de gheață și în centrul lor se află liderul. Liderul elfilor se referă la oameni ca fiind viermi. Jin Woo, furios, întreabă dacă tocmai i-a numit viermi, ceea ce îl surprinde pe liderul elfilor, deoarece nu se aștepta ca el să poată înțelege cu adevărat. Întreabă dacă Jin Woo știe cu adevărat să vorbească limba monștrilor și Jin Woo este surprins destul de mult de acest lucru, presupunând că este și aceasta o lucrare a sistemului, deoarece nici măcar nu știa asta. Liderul numit Barxa consideră că este bine că pot comunica, deoarece economisește timp și comentează că unul dintre elfii săi vrea să-l înfrunte, bum, într-o clipită. Jin Woo ajunge la el și îi taie capul, apoi încearcă să-l atace, dar Baruca îi blochează atacul, ceea ce îl face pe Jin Woo să realizeze că nu va fi ușor să-l învingă. Baruca întreabă apoi ce face Jin Woo printre oameni când nici măcar nu este unul dintre ei și observând reacția sa, înțelege că nici măcar nu știe ce este. Baruca comentează că monștrii aud o voce în cap care le spune să omoare oamenii, doar că nu o aud când este vorba de Jin Woo, da? Acesta este ceva ce Jin Woo știe intuitiv că sunt ordinele sistemului și că cu el acest lucru nu se întâmplă, pentru că el este un jucător. Baruca nu vede necesitatea de a lupta și îi propune lui Jin Woo să rezolve asta într-un mod rațional și îi spune să îi predea pe oameni. Dar cum Jin Woo refuză, Baruca subliniază că Jin Woo este într-un dezavantaj numeric clar. Acest lucru îl face pe Jin Woo să zâmbească și să-și folosească puterea pentru a-și face umbrele să apară. Park crede că și asta să fie opera lui. Fără alte întârzieri, Baruca dă ordinul ca elfii săi să atace, începând astfel un război direct între ambele grupuri. Ceilalți decid să fugă, deoarece doar ar încurca la Cucam. Dar câțiva elfi de gheață încearcă să tragă săgeți în ei, fiind descoperiți. Abia este trasă o săgeată. Jin Woo apare în fața lor într-o clipă și le prinde în aer și distruge elfii, ca și cum nu ar fi fost nimic. Apoi el își analizează situația, deoarece, deși armata sa este invincibilă, mana lui nu va dura mult timp. În plus, șeful este mai puternic decât el și chiar luptând împreună cu Ygritte ar fi dificil. Așadar, are nevoie de ceva mai puternic. În acel moment, cei doi se prezintă și încep să schimbe atacuri. Deși Jin Woo demonstrează mare dexteritate în mișcările lui, Baruca continuă să fie superior. Când se distanțează, Jin Woo își folosește magii pentru a lansa o mare bilă de foc împotriva lui Baruca, dar el o distruge cu ușurință, câștigând puțin timp. În acel moment, cineva se trezește și aleargă spre Jin Woo pentru a-l ataca, la fel cum face și Baruca. Ceea ce face Jin Woo este să folosească pe Ygritte pentru a ridica o cortină de zăpadă care blochează vederea lui Baruca și chiar atunci îl face pe Ygritte să-l omoare pe Kim. Fără a pierde timp, el îl transformă pe Kim într-una dintre umbrele sale, creând un tank gigant care îl respinge pe Baruca. În acel moment, Jin Woo îl numește Iron, și după câteva secunde scurte, el scoate un strigăt provocator de mare putere, care îl afectează pe Baruca și îl face să-și concentreze atacurile asupra lui Iron. Iron reușește să se apere bine de atacurile lui Baruca, în ciuda cât de puternice sunt, ceea ce îl ajută mult pe Jin Woo să-l folosească ca tank. Pe de altă parte, Han îl întreabă pe Park dacă bătăliile vânătorilor sunt într-adevăr așa, la care Park răspunde că, dacă ar fi fost cazul, ea nu ar fi devenit niciodată vânătoare, deoarece această bătălie este înfricoșătoare. Baruca se simte nemulțumit de acest rival, așa că îi propune lui Jin Woo să atace împreună toți trei. Jin Woo acceptă provocarea și împreună cu Ygritte și Iron încep o luptă împotriva lui.
Deși Baruca este capabil să le dea de lucru celor trei, Iron folosește din nou strigătul său provocator pentru a-l forța pe Baruca să se concentreze asupra lui. Acest lucru îi permite lui Jin Woo să ajungă pe la spate și să-l înjunghie cu pumnalul său, dar Baruca reușește să evite ca rana să fie mortală. Când se distanțează, el îl avertizează pe Jin Woo că subestimarea lui poate fi o mare greșeală. Deși Jin Woo recunoaște că este puternic, nu poate spune același lucru despre soldații săi. Când aude asta, Baruca își dă seama că toți elfii săi de gheață au fost uciși, ceea ce îl enervează foarte mult. El concluzionează că dacă îl elimină pe Jin Woo, toți soldații umbrelor vor cădea. Așadar, se îndreaptă spre Jin Woo pentru a-l ataca. Ceea ce face Jin Woo este să-și arunce pumnalul și deși Baruca reușește să se ferească, el folosește abilitatea sa de autoritate a conducătorului, care funcționează ca telechinezia, și își atrage pumnalul înapoi violent spre el. Și cum să Baruca își menține reflexele active și blochează atacul surpriză din spate, dar impactul îi distruge arma. Fără a pierde timp, Jin Woo dă ordinul ca Iron să-l prindă pe Baruca cu forță, pentru ca el să fie reținut. Și apoi, magii își lansează magia explozivă împotriva lui. După ce suferă acest atac, Baruk explodează de furie și îl distruge pe Irum cu mâinile sale, declarând că îi va ucide pe toți. Dar într-un moment de furie, Jin Woo profită pentru a ajunge la el, folosindu-și invizibilitatea și înjunghiindu-l, limitându-se să spună că pentru astăzi au terminat. Baruk strigă că aceasta este o nebunie, deoarece încă este în picioare. Dar în câteva secunde, Irum reapare și cu ciocanul său enorm îl va zdrobi violent. După aceea, Jin Woo primește recompensele pentru că a înfrânt șeful, dar observă că Irum începe să lovească corpul lui Baruk. Oprindu-l, Jin Woo îi ordonă să se controleze, retrăgându-se puțin epuizat, din cauza modului în care Irum acționează. Fără să știe prea bine ce să facă, Irum se uită la Igris, dar acesta pur și simplu îl evită, întorcându-se și plecând departe. Apoi, Irum se concentrează pe magii umbrelor și începe să sărbătorească. Și ei fac același lucru, temându-se foarte mult de el. Jin Woo se întoarce la ceilalți pentru a-i informa că totul s-a terminat și toți sunt foarte ușurați. În acest moment, portalul se deschide și toți sărbătoresc cu bucurie pentru că au fost salvat. Cu toate acestea, Jin Woo se uită la corp lui Baruk, deoarece știe că înainte de a pleca, trebuie să facă ceva important. Aici îl vedem pe Baek, unde Sang îi explică că în interiorul portalului a trecut deja aproximativ o săptămână. Apoi, sugerează că Baek poate pleca deoarece îl vor ține informat despre orice se întâmplă. Baek mulțumește, dar refuză să plece încă, având membrii ai breslei sale înăuntru. El acceptă să aștepte până la răsărit. Imediat după ce spune asta, văd că oamenii încep să iasă din portal și Baek se bucură să vadă că Kim a reușit. Și când îl vede pe Jin ieșind singur, este complet sigur că va ieși viu. Când cei patru ies din portal, acesta se închide, lăsându-l pe Baek surprins și el îl întreabă pe parc unde sunt ceilalți, la fel ca și Chul Kim. Ei își cer scuze cu capul plecat și privindu-i mai atent, Baek confirmă că doar cei de nivel mai scăzut s-au întors. Jin Woo îi spune lui Han să-l însoțească și că o va duce acasă, dar Baek îl oprește, apucându-l de umăr, spunând că are multe întrebări de pus. Jin Woo îi spune că este foarte obosit și că poate întreba ce dorește membrilor breslei sale, îndepărtând mâna lui Baek. Baek crede că este un băiat insolent din cauza atitudinii sale, dar decide să-l facă să răspundă, cu adevărat apucându-l cu mai multă forță. Apoi, el clarifică că nu era o cerere, deoarece în acea zi, 6 membri ai breslei sale au dispărut și cum responsabil, el trebuie să pună mai multe întrebări. Jin este parțial de acord, dar îi cere să nu uite că el i-a salvat pe ceilalți doi. Așadar, responsabilul ar trebui să fie recunoscător pentru asta, privindu-l cu o expresie ascuțită. După câteva secunde, Baek se relaxează și își cere scuze, dându-i dreptate lui Jin, mulțumindu-i pentru ajutor. După ce pleacă, Baek îl întreabă pe parc cine este acel individ, deoarece el nu este foarte sociabil. Ea înțelege bine ce vrea să spună și explică că după ce a învins șeful, starea de spirit a lui Jin Woo s-a schimbat brusc. Când aude asta, Baek îi spune lui Sang că vrea ca acest băiat să lucreze în gilda sa. Mai târziu, Jin Woo ajunge la casa lui Han, care acum îl numește Jin Woo în loc de Song și îi mulțumește pentru că a însoțit-o, comportându-se mult mai prietenos decât înainte. Când ajunge acasă, vede că abia a reușit să obțină pumnalul lui Baruk ca recompensă și nu știe dacă asta se datorează marii diferențe de atribute, dar a consumat cele 3 încercări de a-l reînvia, eșuând, ceea ce l-a enervat cel mai mult. În timp ce se uită în oglindă, își amintește de când l-a ucis pe Kim și frustrarea începe să se acumuleze. Simte greutatea acțiunilor sale și consecințele deciziilor sale. În adâncul sufletului știe că aceste alegeri sunt inevitabile,
Dar totuși, nu poate să nu se întrebe dacă într-adevăr a făcut ceea ce trebuia. Respiră adânc și încearcă să alunge gândurile care îl deranjează. Știa că obiectivul său era mai important decât orice sentiment de îndoială și asta îl menține concentrat. Jin-Woo se pregătește pentru următorii pași ai misiunii sale, conștient că fiecare mișcare pe care o face acum poate schimba cursul la tot. Se uită la pumnalul lui Baruch și se întreabă ce mai poate învăța din victoriile și înfrângerile sale. Nu poate lăsa ca greșelile sale să-l definească și trebuie să folosească fiecare experiență ca o lecție pentru a-și îmbunătăți și mai mult forța și abilitățile. Când iese din casă, Jin-Woo se întâlnește cu echipa sa, care este pregătită pentru următoarea călătorie. Fiecare dintre ei are propriul său obiectiv, dar împreună sunt mai puternici decât ar fi vreodată singuri. Știe că va avea nevoie de ei pentru a înfrunta provocările care vor urma. Ei sunt aliații săi și, în ciuda diferențelor lor, știu că trebuie să se unească pentru a-și atinge obiectivele. Călătoria lui Sung Jin-Woo atinge un punct de fierbere, în timp ce se aventurează în adâncurile înflăcărate ale castelului demonic, în căutarea prețiosului elixir al vieții pentru a-și salva mama. Puterea sa ascunsă crește la niveluri inimaginabile, atrăgând priviri nedorite și forțând alianțe neașteptate. În paralel, un vânător misterios iese dintr-un portal după un deceniu, purtând secrete apocaliptice și o legătură șocantă cu însuși Jin-Woo, care este pe cale să fie dezvăluită în cel mai brutal mod. Acum obosit de a se ascunde în umbre, Jin-Woo decide să revendice adevărata sa putere, o alegere care îl va pune în vizorul celor mai mari gilde și al însuși președintelui asociației. Dar cel mai mare șoc ar putea să nu fie forța sa recent dezvăluită, ci mai degrabă un nume șoptit de un vânător răzbunător. Un nume care leagă trecutul întunecat de prezentul exploziv al lui Jin-Woo. Pregătește-te pentru o răsturnare de situație care va schimba totul. După ce îl ucide pe Kim, a doua zi, Jin-Woo merge cu Jin într-un alt portal, dar acesta rămâne complet șocat când vede umbrele realizând toată munca. Din această cauză, Jin-Woo își cere scuze pentru că nu a spus mai devreme și explică că toți acei cavaleri fac parte din una dintre abilitățile sale. Dar este destul de complex să ofere mai multe detalii despre asta. Imediat ce umbrele își termină sarcina, Iron sărbătorește cu un strigăt, dar Jin-Woo, cu un pocnet din degete, le face să se retragă organizat pentru a extrage mineralele. Când se întâmplă asta, Jin-Woo cere să fie lăsat să facă ceva, deoarece era minimul pe care putea să-l facă. Și în acel moment exact, una dintre umbre îi oferă câțiva cristali pentru ca și el să poată colabora, lucru pentru care el mulțumește. Într-o schimbare de scenă, vedem că unii vânători din Statele Unite au fost atacați de un individ necunoscut într-un portal. Acesta îi explică ultimului dintre ei că nu trebuie să se îngrijoreze, deoarece doar i-a lăsat pe ceilalți inconștienți. Acest lucru nu ajută prea mult, deoarece el nu știe engleză pentru a fi înțeles, dar ceea ce reușește să spună este că este uman și că vrea să se întoarcă acasă. Mai târziu, Jin-Woo se bucură de o masă cu Dinho și aici discută despre faptul că au completat deja 19 misiuni. Dinho îi mulțumește pentru ajutorul său, deoarece nu ar fi fost posibil fără el. În plus, își povestește planurile de viitor. Mai întâi va susține examenul scris la asociație, apoi îl va folosi ca monedă de schimb pentru a negocia cu tatăl său. Apoi întreabă ce va face el, la care Dinho răspunde că poate nu va reuși să-l contacteze pentru o vreme, deoarece trebuie să meargă într-un loc. De îndată ce aude asta, fiind puțin amețit, Dinho clarifică faptul că, dacă îl consideră o pacoste, poate spune pur și simplu, și el va respecta. El are un frate cu 10 ani mai mare, dar nu-i place de el și nu au petrecut niciodată timp împreună ca frați. Pe de altă parte, i-a salvat viața și i-a îndeplinit cererea, și de aceea și-ar dori să fie cu adevărat fratele său. Trec câteva secunde de tăcere și de îndată ce Dinho îi toarnă puțină bere în plus, îi face cunoscut că de acum înainte el este fratele său mai mic. Acest lucru îl face pe Dinho extrem de fericit, ajungând să se comporte brusc într-un mod excesiv de amabil. Revenind la subiectul necunoscut care a apărut în Statele Unite, acesta a fost acum reținut de organizația țării. Cei responsabili comentează că încă nu a fost identificat, dar individul a afirmat că este un vânător străin. În plus, spune că a fost prins într-un portal acum 10 ani și nu a reușit să iasă. Apoi a găsit portalul care duce în Statele Unite. Un alt aspect de luat în considerare este că nu stăpânește foarte bine engleza, așa că este în așteptare un interogatoriu asistat de un interpret. Dar nu se poate exclude posibilitatea ca el să fie o bestie umanoide. În ceea ce privește ce intenționează să facă cu el, au solicitat ajutorul unui vânător de ranguri din Washington, la Hwan Dong-soo. Vor putea continua investigația. Imediat ce el se întoarce în țară, în cele din urmă, acest individ necunoscut a spus că numele său este Sunan Hwan.
În dimineața următoare, Jin Woo se pregătește pentru călătoria sa și își anunță sora că va pleca pentru o săptămână. Jin, aflând că el pleacă după muncă, presupune doar că este cu o fată, așadar vrea să știe mai multe despre această iubită pe care o are. Protagonistul nostru, la rândul său, ignoră acuzațiile sale, clarifică faptul că va ieși cu un prieten și apoi pleacă. Mai târziu, ajunge la intrarea în castelul infernal, își amintește că atunci când lupta împotriva lui Cerber, nivelul său era în jur de 20, dar acum s-a triplat. Fără alte întârzieri, ia cheia pentru a deschide poarta mare, accesând astfel portalul special care îl conduce la castelul infernal. Pe măsură ce avansează pe coridor, apare un mesaj cu informațiile despre misiune. În ea este scris că castelul infernului este plin de demoni și el trebuie să colecteze sufletele acestor ființe. Cerința este să adune 10.000 dintre ele. Acest lucru îl ia prin surprindere, dar știe bine că a venit aici cu alt scop, care este elixirul vieții. Din acest motiv, nu contează dacă sunt 10.000 sau 100.000 de suflete, va obține fiecare dintre ele, scoțându-și imediat pumnalul când are în fața sa câțiva demoni de eliminat. Acum suntem cu Dinio, care are o întâlnire privată cu tatăl său, unde îi cere să-i predea gilda după ce îi arată CV-ul său și că este pregătit. Tatăl său este surprins, deoarece cunoaște propunerea pe care i-a făcut-o fratelui său, dar Jin consideră foarte riscant ceea ce el intenționează să facă, referindu-se la alegerea unui străin pentru a-l face maestrul gildei. În acel moment, tatăl său menționează numele Sung Jin și spune că este conștient de incidentul din temnița dublă, de anihilarea echipei lui Hang Dong-su și de asasinarea prizonierilor de către departamentul de supraveghere. Jin Woo a fost implicat în aceste 3 incidente și a ieșit nevătămat și de asemenea a participat la toate misiunile pe care le-a organizat. În plus, a auzit că el a fost cel care a salvat vânătorii în portalul roșu. Dar nu doar atât. Breasla Tigrului Alb plănuiește să-l recruteze. După ce a menționat toate acestea, acceptă să-i predea gilda cu o singură condiție: să-l recruteze pe Jin Woo pentru a fi în gildă cu ei. Ceva pe care Jin acceptă să o facă. După ce a petrecut mult timp eliminând demoni, Jin Woo primește o permisiune de acces pentru etajele superioare. În acest moment, verifică că pentru a putea folosi această permisiune, trebuie să meargă la portalul de la primul etaj, ceea ce îl va duce la al doilea etaj. Pe măsură ce avansează, vede că această temniță este enormă și că pare că au pus un oraș întreg într-o clădire pentru a putea avansa mai rapid. Ceea ce face este să invoce unul dintre urșii de gheață, care era chiar șeful lor. Urcându-se pe el, face ca acesta să deschidă drum printre demoni cu mare viteză și, datorită forței sale, decide să-i dea numele Tan. Prietenul meu nu este foarte creativ cu numele de fapt. Acum suntem cu Chan, care se bucură de o piscină într-o sală de sport privată, ceva ce ceilalți vânători consideră neobișnuit, deoarece ea nu obișnuiește să frecventeze astfel de locuri. Acolo își amintește o conversație pe care a avut-o cu șeful Bresley, Choi, căruia i-a întrebat de ce nu a făcut publică informația despre furnicile care au aripi, iar acesta răspunde că este din ordinul asociației, deoarece spun că dezvăluirea acestui lucru acum ar provoca doar panică, dar că ea nu trebuie să-și facă griji pentru asta, deoarece acum este momentul să adune forțe. Astfel, vor putea progresa și îndeplini datoria pe care o au ca cea mai mare breaslă națională. Întorcându-se la Jin Woo, în timp ce avansează, se gândește că atunci când a obținut cheia, i-a fost frică să nu fie o temniță de rang S. În acest moment, acești demoni sunt puțin mai mult decât rang B. Sunt mulți și devin mai puternici pe măsură ce urcă etajele. Dar, concentrându-se pe eliminarea celui care are permisiunea fiecărui etaj, a accelerat parcursul pe care trebuie să-l facă. Deși, dacă castelul demonului imită structura turnului original, va ajunge până la etajul 100. Deci nu știe cât de puternici vor fi când va ajunge acolo. De asemenea, nu știe dacă va avea suficientă mâncare, amintindu-și și de promisiunea pe care i-a făcut-o Dinei, ceea ce înseamnă că aceasta este o luptă contra timpului. De aceea continuă să învingă din ce în ce mai mulți monștri, urcând etajele cu mare viteză, ceea ce face ca numărul de suflete colectate să crească într-un ritm accelerat. Odată ce îndeplinește această cerință, ajunge la punctul care îl va duce de la etajul 40 și 9 la 50. Și aici este întâmpinat de o legiune de cavaleri demonici care au în spate un șef enorm. Fără a pierde timp, își trimite umbrele pentru a fi pregătit și confirmă imediat că numele acestui demon este Vulcanul Roșu, Avarul, stăpânul etajelor inferioare. Pe de altă parte, Han și Park vizitează apartamentul lui Jin Woo, dar văd că doar sora lui este acolo. Au trecut câteva zile de când nu s-a înregistrat nicio incursiune, dar nu pare că ar fi plecat în străinătate. Și ultima dată când asociația l-a localizat a fost în oraș. Ea întreabă rapid cum știe el toate acestea, iar Han răspunde că aceasta este meseria lui, fiind interesat de locul unde ar putea fi el în acest moment. Revenind la marea bătălie care se apropie pentru Jin Woo,
acesta le ordonă oamenilor săi să se ocupe de ceilalți demoni, deoarece el va lupta singur împotriva șefului. Imediat după aceea, oamenii săi avansează pentru a ataca, în timp ce el rămâne în urmă. Deoarece inteligența sa a crescut, poate controla mai mulți soldați și acest lucru facilitează luptele. Dar când își fixează atenția asupra șefului, care încă nu s-a mișcat din locul său, acesta dispare, într-o clipită, fiind deja în fața umbrelor sale, pentru a lansa o lovitură puternică cu măciuca sa. Ca reacție la aceasta, Jin Woo ajunge la el cu mare viteză pentru a-l întâmpina cu un pumn încărcat, ceva care îl trimite zburând la o distanță considerabilă. Acest lucru nu se aștepta deloc și presupune că este datorită creșterii forței, dar imediat ce șeful Vulcan se recompune, eliberează un strigăt cutremurător care îi crește considerabil statisticile, exact cum a făcut Cerber. Apoi, încep să alerge cu mare grabă spre Jin Woo, care nu întârzie să-i ceară lui Iron scutul său mare, reușind astfel să blocheze lovitura teribilă pe care o lansează. Dar de atunci, Vulcan dezlănțuie un baraj de lovituri fără oprire. De îndată ce Jin Woo găsește o breșă între atacurile sale, își aruncă scutul pe braț pentru a-l opri și astfel să-l flancheze pentru a putea contraataca. Ceea ce nu se aștepta este că Vulcan va reacționa cu o viteză incredibilă, ceea ce îi permite să-l surprindă cu un atac instantaneu. În acea fracțiune de secundă, abilitatea mâna conducătorului crește în nivel și, acționând în conformitate, Jin Woo o folosește pentru a putea devia traiectoria măciucii și astfel reușește să se ferească. Fiind în siguranță, înțelege că Vulcan a fost capabil să prevadă ce avea de gând să facă. Apoi se gândește mai bine la strategia pe care ar trebui să o folosească pentru a-l învinge. Imediat ce se ferește de unul dintre atacurile sale, ceea ce face este să alerge într-o direcție, dar Vulcan avansează spre el ca o mașină de neoprit. Ceea ce Jin Woo plănuiește să facă este să-i restricționeze mișcările și are o idee când vede o clădire prăbușită mai departe. Când ajunge acolo, reușește să le evite pe Vulcan, astfel încât acesta să se lovească de clădire, iar când își revine din impact, scoate un alt pumnal pentru a-l ataca de sus, prin surprindere. Acest lucru îi permite să-i taie gâtul cu succes, ceea ce este suficient pentru a-l învinge. Ca recompensă pentru asta, primește fragmentul arborelui lumii, acesta fiind unul dintre obiectele de care are nevoie. Ne mutăm drastic de loc pentru a-l vedea pe Dongsu, interogându-l în sfârșit pe Sung, acționând cu o oarecare agresivitate din cauza stării proaste de spirit, mai ales pentru că acesta nu răspunde la întrebările sale. Deodată Sung întreabă cât de mult știe omenirea despre portaluri și monștri, deoarece aceste lucruri sunt doar vârful icebergului. Aceasta a trezit o putere care poate reînvia cataclisme, cea mai gravă calamitate posibilă, dar nu poate spune mai mult. Dongsu, fără să înțeleagă nimic din ceea ce spune el, întreabă atunci care este punctul său, la care Sung răspunde că obiectivul său este să elimine această calamitate și că numărul mare de vânători nu este de niciun folos împotriva acestei puteri, chiar dacă ar aduna întreaga lume. Ignorând ceea ce spune el, Dongsu opinează că are curajul să folosească un nume, în ciuda faptului că este un monstru și că, în plus, spune că are soție și 2 copii. În momentul în care vede dosarul său, afișează un zâmbet malițios pentru a întreba apoi cum se numește fiul său. Sung răspunde că este Jin Woo, dar imediat simte o sete de sânge. Din partea sa, ceea ce face Dongsu este să-i dea o veste fără importanță. Fiul său este mort, așa că dacă vrea să-l salute, va trebui să o facă dincolo. Din partea sa, Jin Woo continuă să avanseze rapid, învingând fără probleme șefii de etaj. Și chiar observă că unii dintre demoni poate simt teamă, dar nu dă importanță acestui lucru. Deodată, ni se arată că întreaga clădire unde îl interogau pe Sung a fost dărâmată. Se pare că în câteva secunde, Hang Dongsu a pierdut fără să poată face nimic, ceea ce în mod clar înseamnă că Sung a evadat. În acest moment, Jin Woo a ajuns la etajul 75 și deoarece mâncarea sa s-a terminat, decide să se oprească aici, dar cel puțin știe că nu va pleca cu mâinile goale, deoarece a obținut cercei gigantului de la etajul 50 și colierul pe care i l-a dat scheletul șef, pe care l-a învins de curând. Separat, obiectele sunt bune, dar efectele setului atunci când le ai împreună sunt și mai bune. Și, datorită avantajului pe care îl oferă, deduce că ultimul obiect lipsă din set provine de la un alt șef. Sfera avariei, pe care a obținut-o de asemenea, nu este rea, deși nu o poate folosi, dar din fericire poate fi transferată și o dă celorlalți magi, dublând astfel puterea magiei lor. În plus, a ales o cutie de pradă, la finalizarea misiunii, și credea că și-a pierdut oportunitatea. Dar nu a fost cazul. Când o deschide, ceea ce primește este o cheie, dar în fereastra de detalii nu obține nicio informație despre ea. Singurul lucru pe care îl spune este că informația va fi dezvăluită, când condițiile vor fi îndeplinite. Lăsând acest subiect deoparte, revizuiește planul pe care îl are de când a intrat în castelul demonului.
Vulcano, avarul, i-a dat un fragment din arborele lumii și la etajul 75, Metos, ghidul sufletelor, i-a dat apa izvorului din pădurea spiritelor. Are 2 dintre cele 3 ingrediente de care are nevoie pentru elixirul vieții, așa că mai lipsește doar unul pentru a-și putea salva mama. Având asta în minte, știe că data viitoare când se va întoarce, îl va obține fără îndoială. La ieșirea din castelul infernal, Jin-Woo verifică că a obținut deja 2 materiale pentru a elabora elixirul vieții. Prin urmare, acum mai lipsește doar unul, sângele purificat al regelui demon. Pentru a obține asta, trebuie să fie complet pregătit și vede ca un punct pozitiv faptul că nivelul său a crescut semnificativ după călătoria la castelul demonului. Cu toate acestea, oficial nivelul său este încă de rang E și deși trebuie să urce în nivel, nu poate participa la misiuni de incursiune de nivel înalt dacă rămâne așa. Din acest motiv, decide să pună capăt acestei farse, propunându-și să facă o reevaluare de rang. A doua zi, vizitează sediul asociației pentru a participa la reevaluare. Hun, membru al Tigru Alb, era acolo. De îndată ce îi observă prezența, dă un telefon lui Baek pentru a-l informa că Jin-Woo a sosit, iar acesta se pregătește rapid să meargă acolo. Între timp, Jin-Woo așteaptă puțin până când este chemat, în sala de examen. Persoana responsabilă indică faptul că trebuie să-și pună mâinile pe cristalul negru, dar în momentul colectării datelor, sistemul suferă o eroare. Câteva secunde mai târziu, directorul ajunge să vadă ce se întâmplă și ea îi arată această defecțiune pe care o are mașina, dar când directorul repetă procesul și vede cu ochii lui, se arată destul de surprins deoarece în cele din urmă nu este vorba de o defecțiune mecanică, ci de faptul că această citire indică incapacitatea de a evalua. Cu alte cuvinte, puterea magică a lui Jin-Woo a depășit limita mașinii și aceasta servește ca dovadă că în sfârșit a apărut al 10-lea în această țară. Încă un vânător de rang S. În jurul clădirii, Choi îl întreabă pe Jin-Woo despre cum merge investigația asupra furnicilor zburătoare. Acesta relatează că deja a fost realizată o autopsie și ceea ce fac este să compare structurile interne și puterea magică reziduală cu exemplarele anterioare pentru a putea estima pe cele actuale. Și acest proces ar trebui să dureze ceva timp pentru a ajunge la o concluzie. După ce îl ascultă, Choi abordează subiectul portalului roșu, deoarece a aflat că Tigru Alb a permis unui non-membru să participe la misiunea de incursiune și chiar i-au permis să învingă șeful temniței. De aceea este curios să afle cine este această persoană, dar Jin-Woo clarifică faptul că nu cunoaște detaliile, deoarece nu a fost prezent în acea zi. În acel moment, reușesc să audă o agitație în interiorul clădirii, datorită auzului dezvoltat pe care îl au. Și Choi decide să meargă să vadă ce se întâmplă, deoarece este interesat. Aici este momentul în care Jin-Woo se află la intrare și se formează un scandal în legătură cu el, deoarece vestea că este un vânător de rang S s-a răspândit foarte repede. Directorul indică faptul că va dura puțin timp pentru a gestiona identificarea cu noul său rang. Așadar, între timp, trebuie să aștepte. Câteva secunde mai târziu, intră Choi împreună cu Jinko și toate persoanele prezente îl recunosc imediat, deoarece este șeful gildei Hunters. Jin-Woo îl recunoaște pe Choi imediat, deoarece este foarte conștient de titlurile pe care le deține și de statutul său. Dar, deși acesta se prezintă cordial pentru a vorbi cu el, Jin-Woo trece direct, clarificând că este grăbit și că trebuie să plece. Acest lucru îl lasă pe Choi destul de surprins, dar fără a lua în nume de rău. Își dă seama imediat după aceea că Jin-Woo a dispărut fără urmă și Jin-Woo crede că el trebuie să fie de tipul asasin. În acel moment, sosește Baek dorind să-l caute, iar Choi confirmă cât de special este Jin-Woo, deși datorită sosirii sale neașteptate, pe lângă faptul că este un individ care a depășit portalul roșu. Pe de altă parte, Baek, de îndată ce vede că el este aici, înțelege imediat că a descoperit ce este Jin-Woo. Deja seara, Jin-Woo își vizitează mama la spital și la plecare, Jin-Woo îl vizitează pe neașteptate. Ali spune că l-a făcut să realizeze cât de orb era, deoarece nu a putut niciodată să-și descopere potențialul. Sarcina diviziei de supraveghere căreia îi aparține este să monitorizeze vânătorii, precum și să-i pedepsească pe cei care încalcă legea, dar clarifică faptul că nu îl supraveghează ca pe un criminal. Și deși divizia de supraveghere este singura care controlează vânătorii, acest lucru nu se aplică celor de rang S, deoarece sunt neputincioși împotriva unui asemenea nivel. Dintr-o dată, sosește chiar președintele Asociației Vânătorilor, care se prezintă ca Go-Gun Imri. După aceea, se îndreaptă către un loc pentru a discuta în privat, unde Go îl informează că reevaluarea este complet inutilă, deoarece în momentul în care primește acest rezultat, deja conduc rangul S. Și motivul pentru care fac o pauză pentru a o oficializa și a face public este pentru că este o perioadă de grație. În acest fel, ei pot asigura oportunitatea de a cunoaște mai întâi talente atât de unice ca el.
Și deși costă, asociația vânătorilor este enormă, vânătorii sunt puțini, deoarece aceștia preferă de obicei ghildele pentru a câștiga statut și bani. Apoi îi cere să se alăture asociației, fiind dispus să-i ofere cea mai importantă poziție din cadrul acesteia. Jin Woo este surprins de o astfel de propunere și întreabă de ce face asta. Go îi explică că nu guvernul susține acum țara, ci vânătorii, și aceștia sunt distribuiți în 5 ghilde principale. Există 5 dragoni care mențin un echilibru delicat, dar dacă el decide să li se alăture, acest echilibru va fi rupt. Asociația trebuie să fie a 6-a putere în țară care să poată controla restul și îi asigură că el are puterea de a face acest lucru realitate. Jin reflecte bine asupra acestui lucru, deoarece consideră că nu este un acord rău, având în vedere că îi asigură promovări viitoare. Pe lângă guvern și mass media, președintele Go trebuie să aibă influență peste tot și este un vânător impresionant care a fost primul de rang S din țară. Astfel, are o mare putere magică și un fizic care nu își arată cei 80 de ani. Chiar și la vârsta sa, este la același nivel cu el după ce a urcat în nivel. Așadar, dacă ar accepta propunerea sa, asta i-ar schimba viața. Cu toate acestea, decide să refuze oferta sa, și asta pentru că vrea să lupte, adică să lupte, împotriva monștrilor, deoarece crede că locul său este în temnițe. Go este surprins să-l audă și observă că ochii săi nu spun că minte, ceea ce îl emoționează în fața cuiva ca el. Ceea ce face este să accepte răspunsul lui Jin Woo, care după ce își cere scuze, ajunge să se retragă pentru a merge acasă. Pe drum, își amintește că trebuie să continue să urce în nivel pentru a-și putea vindeca mama și este ceva la care nu poate renunța, deoarece are capacitatea de a continua să crească. Într-o nouă zi, Dong-su în cele din urmă se trezește după bătaia pe care a primit-o și acolo este întâmpinat de directorul adjunct care îl întreabă direct dacă Zong este cu adevărat un monstru. Acest lucru îl face pe Dong-su să-și amintească puțin din lucrurile pe care le-a văzut la el și nu ezită să răspundă că nu are nimic uman. După ce îl ascultă, directorul adjunct îi cere să se concentreze pe recuperare și să meargă la administrație când va fi externat. Și în ceea ce îl privește pe Zong, încă îl caută, dar nu crede deloc că pot captura pe cineva care a fost capabil să-l învingă. Singur, Dong-su începe să fiarbă de furie, amintindu-și cu claritate amenințarea pe care i-a făcut-o Song despre a nu se mai apropia niciodată de familia sa. Consideră aceasta una dintre cele mai umilitoare înfrângeri, dar refuză să accepte acest rezultat. Și deoarece știe unde se îndreaptă el, plănuiește să obțină un artefact pentru a-l putea zdrobi de viu. Revenind la Jin Woo, tocmai se gândea la aceste obiecte. Artefactele ar putea fi considerate relicve artificiale, dar pentru vânători sunt echipamente de nivel înalt, pe care doar cei mai buni meșteșugari le pregătesc. Acum că sunt mai mulți vânători, sunt o mulțime dintre ele la licitații online, dar se plânge de ce sunt atât de scumpe, când le verifică prețurile. Vrea să ducă echipamentul perfect la castelul regelui Demon, dar nu vede nimic convingător în magazin. Și, deoarece sfera avariei este transferabilă, o vede ca pe o opțiune de a o vinde pentru a putea obține bani. Ratele de îmbunătățire ale celui mai bun echipament variază de la 20 la 30%, iar această sferă are puterea de a dubla daunele magice, deci ar trebui să fie ceva valoros. Problema este că o are cineva de rang E, așa că probabil vor investiga proveniența ei. Dacă ar fi fost înregistrată într-un portal de rang A, ar fi avut o scuză, dar fiind de rang E, este imposibil. Căutând puțin pe internet, găsește un anunț în care se caută oameni pentru a mina în portaluri de nivel înalt. Acum suntem cu Go, care examinează detaliat informațiile lui Jin Woo și îi se pare ciudată apariția identificării sale, deoarece în fotografie pare un tânăr. Așa că întreabă dacă și-a falsificat rangul. Jin Chu indică faptul că Jin Woo a suferit mai multe răni letale, așa că nu crede că acesta este cazul. În ceea ce o privește pe mama sa, ea suferă de somnul etern și el se dedică să plătească studiile surorii sale, ceea ce îl face pilonul financiar al familiei. În plus, are informația că s-a alăturat recent incursiunii Gilda Hunters, dar este în grupul de minerit. Întorcându-se la Jin, acum se prezintă superiorului său pentru a lucra în grupul de mineri și este primit fără probleme. Deși este rang E, știe că în incursiunile în temnițe de nivel înalt este necesar să se împartă sarcinile. Grupul de atac elimină monștri, cel de minerit extrage mineralul de mana, cel de colectare, ei bine, adună cadavrele monștrilor și deși asta necesită oameni, ajunge să fie destul de profitabil. În timp ce se gândește la asta, Choi se află în interiorul portalului de rang A și nu ezită să folosească puternica sa magie de foc pentru a mătura marii monștri care îi stau în cale. În mod strategic, face ca vânătorii de tip tank să se concentreze pe apărare, avansând cu ușurință datorită abilităților sale. În acest moment, îi sugerează lui Hai să fie atentă la miros, deoarece știe că ea are un nas sensibil la anumite arome. După un timp,
Jin-Woo îl vede ieșind împreună cu ceilalți din portal, reușind să învingă toți monștrii, cu excepția șefului, cu ușurință. Acest lucru îl ia puțin prin surprindere, deoarece au ieșit cu toții nevătămați, deși este un portal de rang A, ceea ce îi confirmă că puterea lui Choi este autentică. De asemenea, observă bine a doua la comandă din Gilda Hunters și a noua vânătoare de rang S din țară, Chai Rayen, balerina. Jin-Woo opinează că este o persoană copleșitoare și ajunge să se întrebe câți oameni există în lume cu aceeași aură pe care o are ea. Pentru un moment, Chai simte o prezență foarte puternică venind dintr-o direcție, deoarece părea că vine de la președintele Go, dar crede că este imaginația ei, deoarece nu reușește să găsească nimic. Jin-Woo rămâne ascuns și observă că ea este mai perspicace decât se aștepta, deoarece nu a lipsit mult să-l poată identifica în mulțime. După aceea, intră cu grupul de minerit și colectare pentru a lucra și, fiind deja în portal, confirmă particularitățile de a fi un portal de rang, Dishin A. Cât despre șef, presupune că trebuie să fie superior lui Vulcan în metodele castelului, având interes să-l vadă personal. În acel moment, este subestimat pentru că este pur și simplu un rang E, dar unul dintre mineri tace când primește privirea ascuțită a lui. Deja când începe să lucreze, Jin-Woo demonstrează o mare forță și rezistență în extracția mineralelor. Acest lucru îi permite ca, atunci când vine ora de odihnă, să-și convingă superiorul să-l lase să continue să mineze. Face acest lucru cu intenția de a profita de faptul că nimeni nu îl supraveghează pentru a folosi acea oră pe care o are pentru a merge să vadă șeful. Dar când ajunge în sfârșit la intrare și își scoate pumnalul pentru a fi pregătit, dintr-o dată Chai apare întrebându-l sau dorind să știe ce face acolo. Prezența lui Chai Rayan apare neașteptat în cel mai inoportun moment. Jin-Woo, încercând să treacă neobservat în timp ce explorează limitele portalului de ranga, se vede față în față cu una dintre cele mai puternice și perceptive vânători din țară. Va fi deghizarea sa de rang E în sfârșit demascată? Cum va reacționa el la această apariție bruscă? Confruntarea este inevitabilă. Ce crezi că se va întâmpla? Lasă-ți teoria în comentariile de mai jos. Dacă îți place ascensiunea puterii și misterele lui Jin-Woo, nu uita să dai un like și să împărtășești acest videoclip cu prietenii tăi. Și desigur, rămâi conectat pentru următorul videoclip în care vom descoperi consecințele acestei întâlniri explozive și vom continua să dezvăluim secretele care îl înconjoară pe vânătorul nostru întunecat. Nu vei dori să ratezi. Pregătește-te să te scufunzi într-un vârtej de secrete și pericole în solo leveling. Sung Jin-Woo, încă operând din umbră ca un vânător de rang inferior, se găsește în situații din ce în ce mai riscante. O întâlnire neașteptată cu perspicace Chai In-ha ridică suspiciuni asupra adevăratei sale identități, în timp ce o misiune de suport aparent simplă se transformă într-o capcană mortală orchestrată de un dușman viclean. Martorii îl văd pe Jin-Woo forțat să intervină, dezvăluind sclipiri ale puterii sale copleșitoare pentru a-și salva tovarășii. Dar cea mai mare răsturnare de situație s-ar putea să nu fie bătălia în sine, ci mai degrabă percepția ascuțită a lui Chai In-ha și un detaliu ciudat despre Jin-Woo care o obsedează. Un detaliu care ar putea dezvălui întregul său deghizament. Jin-Woo, ajungând în sfârșit în anticamera șefului, își scoate pumnalul pregătindu-se, când Chai apare brusc în spatele lui, întrebând ce făcea acolo. Jin-Woo, la rândul său, încearcă să se prefacă, spunând că s-a rătăcit. Nu prea convinsă de răspunsul lui, Chai îl avertizează că se află în biroul șefului, cerându-i să plece. Jin-Woo își dă seama că a subestimat-o, confirmând că reputația lui Chai este meritată, deoarece i-a observat prezența doar când ea i-a vorbit. Jin-Woo ascunde pumnalul discret, făcând-o pe Chai să creadă că poate și-a imaginat lucruri, întrebându-se dacă nu cumva el ținea o armă cu câteva momente înainte. Între timp, Jin-Woo își cere scuze, și Chai repetă că el trebuie să plece, avertizându-l despre consecințele grave ale trezirii șefului, ordin pe care Jin-Woo îl acceptă. Totuși, în timp ce el se îndreaptă spre ieșire, Chai, surprinsă, îi cere să aștepte. Apropiindu-se rapid de el, îl face să devină tensionat. Chai îl miroase și comentează pentru ea însăși că el nu are un miros neplăcut, întrebându-l pe Jin-Woo dacă este cu adevărat un vânător. Jin-Woo confirmă, dar ea verifică cardul său de identitate pentru a confirma informația. După verificare, ea îl sfătuiește să fie foarte atent când pleacă și Jin-Woo este de acord. În timp ce se îndepărtează, Chai se gândește la absența unui miros neplăcut la el.
presupune că poate este din cauza rangului său scăzut. Spre deosebire de ceilalți vânători, el are un miros surprinzător de plăcut. Între timp, Jin Woo se alătură celorlalți mineri. Ei îl felicită pentru întâlnirea cu Chai, deoarece ei doar reușesc să o observe de la distanță. Comentează de asemenea că ea își folosește pauza de prânz pentru a face patrule și a-i proteja de șeful temniței. El descoperă chiar acolo că Chai are o sensibilitate specială, motiv pentru care își acoperă nasul. Ea nu mai suportă mirosul celorlalți vânători. Această descoperire îl surprinde pe Jin Woo. Își amintește că șeful portalului roșu a spus ceva similar, ceea ce îl face să se întrebe dacă ar exista vreo legătură cu ajutorul pe care îl primește de la sistem. La terminarea lucrului, Jin Woo primește plata și de asemenea laude de la șeful mineritului pentru finalizarea sarcinii, înainte de timpul așteptat. Acesta îi oferă să continue să ajute. Jin Woo mulțumește, dar refuză oferta, afirmând că a fost o ajutorare unică. Cu toate acestea, șeful insistă să rămână încă o zi și după ce este informat despre detaliile a două incursiuni, simultane în rangurile A și C, a doua zi, Jin Woo acceptă. În timpul nopții, Chei încearcă să obțină informații despre Jin Woo și rămâne perplexă când descoperă că datele sale sunt confidențiale, blocate de asociație, deși el nu are un rang înalt. După ce închide, Chai are dificultăți să adoarmă, tulburată de îndoielile pe care Jin Woo le generează și de senzația că se întâmplă ceva ciudat, pe lângă faptul că el este primul vânător pe care l-a întâlnit cu un miros plăcut. În dimineața următoare, Jin Woo ajunge la punctul de întâlnire al incursiunii. În timp ce este bine primit de toți, își amintește cu o anumită nostalgie de primele sale expediții. La fel ca în ziua precedentă, Jin Woo își impresionează din nou colegii cu modul său de a lucra, permițându-le să termine sarcina mai devreme. În timpul prânzului, șeful mineritului insistă din nou ca el să lucreze în echipa sa, oferindu-i să plătească de 5 ori mai mult. În acel moment, capitanul Kim Sang-shik apare, spre surprinderea tuturor. El întreabă apoi șeful minerilor dacă ar putea împrumuta pe cineva, deoarece persoana responsabilă cu transportul echipamentului nu a apărut și echipa de colectare era, de asemenea, cu mai puțini oameni. Observând ezitarea șefului mineritului, Kim Sang-shik se adresează tuturor, informându-i că cei care s-ar anima să ajute ar fi bine recompensați. Cu toate acestea, nimeni nu se oferă voluntar chiar și cu recompensa, deoarece fiind de rang inferior, simt că nu se pot proteja de pericole și plata nu merită riscul pentru viețile lor. În fața acestei situații, șeful mineritului comentează că aceasta nu se rezolvă doar cu bani. Profitând de ocazie, Jin Woo se oferă voluntar, provocând uimire generală. Cu toate acestea, colegii săi încearcă să-l convingă pe Kim Sang-shik să nu-l accepte, comentând că a început ieri și, prin urmare, nu ar înțelege consecințele deciziei. Kim Sang-shik, conștient de experiența sa, spune că nu este nicio problemă și se prezintă lui Jin Woo ca liderul incursiunii din acea zi, iar Jin Woo se prezintă și el. În fața portalului, Jin Woo observă că acesta este mult mai mare decât cel din ziua precedentă, însă eliberează mai puțină putere magică. Kim Sang-shik explică că ei sunt echipa secundară și, prin urmare, nu ar fi trimiși într-o temniță foarte riscantă. Odată ajuns acolo, Jin Woo experimentează aceeași senzație pe care a avut-o când a intrat în portalul roșu, ceea ce îl face nervos. Magicianul echipei observă neliniștea lui și îl calmează, asigurându-l că membrii echipei sunt puternici și că nu li se va întâmpla nimic dacă rămâne aproape de ei. În timp ce merg, Kim Sang-shik se gândește că la întoarcere va fi promovat oficial la rangul de capitan. Dar gândurile îi sunt întrerupte de o senzație ciudată care cuprinde grupul, făcându-i să se pregătească de luptă, ceea ce îl face pe Jin Woo curios, deoarece liderul încă nu dăduse ordinul. În acel moment, șacalii din temniță încep să apară și cu o coordonare excelentă și ușurință, echipa îi elimină unul câte unul. Cu toate acestea, liderul este surprins, întrebându-se de ce apar într-o temniță de rang A. Când Jin Woo întreabă, magicianul răspunde că ei apar de obicei în temnițe de rang C. Jin Woo se apleacă să se uite la corpuri și observă că au zgărzi. Imediat după aceea, un grup de orci roșii apare, hotărât să termine cu echipa, lansând primul atac, care este apărat de Kim Sang-shik. Văzând puterea lui, tankul grupului încearcă să provoace orcii, dar abilitatea nu funcționează și el avertizează pe toți să fie atenți. Orcii atacă apoi linia din spate a echipei, care reușește să reziste primului impact. Membrii încep să se apere singuri, dar numărul mare de orci cauzează dificultăți și vindecătoarea nu reușește să ajute pe toată lumea. Kim Sang-shik își dă seama că vânătorii de rang B nu sunt suficient de puternici pentru acești orci. El încearcă să-i organizeze în grupuri de câte 3, dar exact în acel moment un vânător își pierde brațul. Noroc că avea o vindecătoare cu ei. În scurt timp, echipa este dominată de orci. În momentul critic în care unul dintre vânători este pe cale să fie ucis, Jin Woo intră în luptă folosindu-și abilitatea de furtivitate.
împreună cu mâna conducătorului, reușind să elimine orcul agresor. În timp ce Jin Woo continuă să slăbească orcii fără a fi văzut, creând un avantaj pentru echipa sa, una dintre magi îl observă. El totuși nu se oprește, deoarece nu poate să asiste la moartea cuiva fără să facă nimic. Echipa de incursiune a continuat să avanseze cu încrederea recăpătată, în timp ce eliminau orcii, fără a înțelege de ce aceștia păreau brusc mai slabi. Important era totuși să termine misiunea fără alte pierderi. Desigur, unul dintre ei a rămas cu un traumatism pentru totdeauna, Daru, dar acesta era un prejudiciu colateral. Maga, care a observat furtivitatea lui Jin Woo, a preferat să rămână tăcută. A crezut că el ar avea motivele sale să nu-și dezvăluie acțiunile și, mai important, a recunoscut că datorită lui erau încă în viață. Apoi, unul dintre membrii întreabă liderul dacă ar trebui să continue, deoarece locul era periculos și ar avea nevoie de întăriri. Cel puțin încă 5 persoane, 2 vindecători și poate 3 magi. Observând îndoiala liderului la prima sa experiență ca comandant, ei spun că înțeleg cum se simte, dar poate că retragerea ar fi cea mai bună opțiune. Kim Sang-chik rămâne indecis, până când Jin Woo intervine, spunând că a renunța nu este ușor și că toți vor să cucerească temnițe, dar un lider inteligent știe când să se retragă. În cele din urmă, Kim Sang-chik ia decizia sa și anunță pe toți că se vor retrage. Când ajung la ieșire, observă că aceasta este blocată de o barieră și se întreabă cine ar avea puterea de a controla o magie atât de puternică. Cu toate acestea, vrăjitoarea echipei spune că, cu puțin timp, ar putea elimina blocajul. În acel moment, simt o mare putere magică, ceea ce îi face pe vrăjitori să se grăbească să spargă bariera. Dar deodată sunt afectați de un blestem. În timp ce Jin Woo se întreabă de ce din exterior nu se simte această mare putere magică, când o cheamă pe vindecătoare să ajute vrăjitorii, vede o mare cantitate de orci, surprinzându-i pe toți. Kim Sang-chik se apropie de ei și liderul orcilor se prezintă ca fiind Kargal Gan, confirmând că el a blocat intrarea, deoarece este marele vrăjitor al tribului orc. Kim Sang-chik își dă seama că nu soldatul orc vorbește, ci șeful temniței folosind corpul soldatului. Acesta le spune că este nerăbdător să-i cunoască, așa că au două opțiuni: să meargă cu soldații să-l vadă sau să înfrunte orcii săi. Kim Sang-chik îi cere lui Jin Woo să profite de ocazie pentru a ieși din portal când ei vor merge să-l vadă pe șef. Planul său este să-l distragă pentru ca Jin Woo să poată fugi într-un moment de slăbiciune. Magul profită de ocazie pentru a-i cere să ducă un mesaj familiei sale, un testament cu ultimele sale dorințe, deoarece el nu este obligat să rămână, spre deosebire de ei, care au fost antrenați să moară. Această situație îl face pe Jin Woo să-și amintească de temnița dublă, când colegii săi l-au abandonat. El confirmă atunci că va face ceea ce ea a cerut, deși speră că nu va fi necesar. În afara portalului, vânătoarea Chai îl caută pe Jin Woo. Șeful mineritului informează că el este în interiorul portalului, ceea ce o lasă uimită. Chai consideră ciudat că Jin Woo a intrat ca purtător în portalul de rang A, având în vedere că el este, se presupune, de rang E. În plus, pare să-și amintească că l-a văzut cu o armă lângă sala șefului înainte, și asta îi alimentează suspiciunile. De aceea, ea îl avertizează pe șeful minerilor că va intra și ia o târnăcop, singura unealtă disponibilă pe care ar putea o folosi ca armă. Între timp, Jin Woo și ceilalți vânători ajung în marea sală a șefului. Ei observă cantitatea enormă de orci înalți din jur și știu că dacă ar ieși, ar putea distruge cu ușurință una sau două orașe, mai ales cei 4 care sunt în fața șefului, a căror aură este mult superioară celorlalți. Șeful decide să vorbească cu ei. Deși intenția inițială a liderului echipei era să-l învingă pentru a evita o catastrofă, toți simt efectele prezenței magice copleșitoare a șefului. El explică că i-a adus acolo pentru distracție și că plănuiește să-i tortureze, să-i omoare și să-i devoreze pe fiecare dintre ei. Kim Sang-chik respinge vehement aceste intenții și dă semnalul grupului său să atace, dar frica îi împiedică pe colegii săi să se miște. Chiar și așa, Kim Sang-chik avansează singur împotriva șefului, care se apără cu un cântic protector, și apoi folosește magie de gravitație pentru a-l arunca de mai multe ori în tavan și în perete. Înainte de a da lovitura finală, Jin Woo se mișcă cu o viteză incredibilă pentru a-l salva și a-l pune pe pământ. Ali comentează că nu ar trebui să intervină, deoarece temnița aparține brezlei lor, dar cum sunt în pericol, cere permisiunea de a-i înfrânge pe toți de acolo. În timp ce așteaptă răspunsul, unul dintre orcii înalți gardieni încearcă să-l atace. Jin Woo folosește autoritatea conducătorului pentru a-l opri și a-l arunca violent, în tavan. Câteva secunde mai târziu, Kim Sang-chik îi dă permisiunea lui Jin Woo. Cu autorizația acordată, Jin Woo se poziționează în fața șefului și își invocă umbrele. De data aceasta, el folosește o nouă abilitate pe care a învățat-o, care crește foarte mult atributele umbrelor sale, într-o zonă specifică. La semnalul de atac al lui Kargal Gan,
Umbrele lui Jin Woo luptă împotriva hoardei de orci cu Igris, Iron și Tank, arătând o superioritate clară. Jin Woo participă și el la măcel, afișând mișcări care îi impresionează pe vânători, prin asemănarea cu cele ale lui Chai. Kargal Gan folosește atunci incantațiile sale pentru a distruge umbrele, știind că dacă îl face pe Jin Woo să consume toată mana, acesta va rămâne fără armata sa. Jin Woo se concentrează pe evitarea vrăjilor puternice, observând că șeful îl forțează să păstreze distanța cu atacuri de lungă distanță. Între timp, Jin Cho și oamenii săi ajung la intrarea în portal. Analizând nivelul, confirmă că este un portal de rang A, aproape de rangul S, indicând o eroare de evaluare inițială. Jin Cho cere să verifice situația echipei din interior înainte de a intra pentru a oferi ajutor. În fața provocărilor lui Kargal Gan, Jin Woo dezvăluie că are poțiuni de mana și pentru un impact mai mare, reînvie umbrele orcilor înalți căzuți, declarând că următoarea umbră care va fi colectată va fi chiar a lui Kargal Gan. Văzând asta, Kargal Gan este șocat, recunoscând ceva familiar și suferă o eroare momentană legată de sistem. Cu toate acestea, ordinul său principal de a ucide oameni preia controlul și el revine la acțiunile sale obișnuite, ordonând gardienilor săi să atace. Irom și Ingress duc o luptă intensă împotriva orcilor gardieni, învingându-i datorită abilităților lor mult superioare. Văzând că câștigă bătălia treptat, vânătorii încearcă să se alăture luptei, și ei, dar șeful îi imobilizează cu vrăji și blesteme. Apoi, Kargal Gan lansează o combinație de blesteme asupra lui Jin Woo, încercând să-l doboare, dar el demonstrează o mare rezistență la otravă și blesteme. Când Kargal Gan își activează cânticul defensiv, Jin Woo își trimite magii să folosească artefactul care dublează magia, lansând o vrajă ofensivă puternică ce sparge scutul lui Kargal Gan cu ușurință. În acel moment exact, Chai ajunge la fața locului, fiind uimită să vadă atât de multe invocații luptând împotriva monștrilor, deși se concentrează pe răniții din breasla ei. Atacul magilor îl înfurie pe Kargal Gan, care execută din nou o combinație de cântice, transformându-se într-un gigant în câteva secunde. Imediat după aceea, el folosește cântecul dragonului de foc, lansând nenumărate raze de flăcări în toate direcțiile. Profitând de dimensiunea imensă a inamicului, Jin Woo își folosește viteza pentru a înfige un pumnal în ochiul său, afectându-i vederea. Apoi, folosește autoritatea conducătorului pentru a lua un lanț mare care era în cameră și îl folosește pentru a înfășura și doborî șeful gigant, trăgându-l cu forța sa extraordinară. Jinchu ajunge la timp pentru a vedea scena, rămânând fără cuvinte, în timp ce Jin Woo și umbrele sale nu pierd ocazia de a finaliza șeful, care revine la dimensiunea sa normală. Cei observă clar performanța lui Jin Woo, recunoscându-l ca un vânător de primă clasă. Cu Kargal Gan învins, Jin Woo își ia rapid umbra. Fără să-și amintească numele original, decide să-l numească Tusk și este surprins să vadă rangul său de cavaler de elită, o clasificare pe care nu o mai văzuse niciodată înainte. Observând că toți se apropie de el, Jinchu intervine, cerând vânătorilor să păstreze un secret total asupra celor întâmplate, deoarece informațiile despre Jin Woo sunt ultra secrete. Kim Sang-shik îi spune lui Jin Woo că cu siguranță a avut motivele sale pentru a-și ascunde adevăratul rang și a acționa ca un cărăuș, dar își rezumă discursul la un mulțumesc, deoarece datorită lui toți sunt încă în viață. Mai târziu, Kim Sang-shik discută cele întâmplate cu Choi. Acesta îl întreabă pe Kim Sang-shik despre părerea sa cu privire la cine ar fi cel mai puternic între Jin Woo și el. Kim Sang-shik pur și simplu subliniază că Jin Woo a fost capabil să curețe singur un portal de rang A, iar Choi admite că nu ar reuși niciodată așa ceva, recunoscând astfel marea diferență de putere dintre ei. Motivați de acest lucru, atât Kim Sang-shik cât și Choi încep să dorească să-l recruteze pe Jin Woo pentru Gilda Hunters. A doua zi, o mulțime de reporteri se adună în fața Asociației Vânătorilor, interesați de actorul Lee Min-sung, care a trezit recent ca vânător. Praful se așterne în temnița orcilor înalți, dar tensiunea de afară nu face decât să crească. Jin Woo a fost din nou eroul improbabil, adăugându-l pe puternicul Tusk la armata sa întunecată. Cu toate acestea, interpretarea sa impecabilă și puterea sa copleșitoare nu au trecut neobservate, mai ales de Kai Hai, a cărei curiozitate doar crește. Cu datele sale blocate și mirosul său peculiar care o intrigă pe vânătoarea de rang S, până când va reuși Jin Woo să-și păstreze secretul, și cum va afecta decizia de a păstra totul secret viitorul breslelor și propria siguranță a lui Jin Woo. Oare Chai Hai-in îl va confrunta direct pe Jin Woo? Cum vor reacționa breslele la puterea crescândă a unei figuri necunoscute? Și cel mai important, cât timp va reuși Jin Woo să-și mențină adevărata identitate ascunsă? Vrem să știm teoria ta. Comentează mai jos ce crezi că se va întâmpla în continuare. Dacă te-ai entuziasmat cu această bătălie epică și intrigile care îl înconjoară pe Jin Woo,
Lasă un like pentru a susține Turbo Nerd. Împărtășește cu prietenii tăi care iubesc și ei solo leveling și abonează-te la canal pentru a nu pierde niciun detaliu din această călătorie incredibilă. În următorul videoclip vom analiza repercusiunile acestor acțiuni și noile provocări care îl așteaptă pe Sung Jinwoo. Până atunci, țineți respirația pentru că momentul a sosit. În solo leveling, jocul se schimbă spectaculos, gata cu ascunderea în umbră. Sung Jinwoo este pe cale să aibă puterea sa recunoscută oficial de Asociația Vânătorilor. Martor la reevaluarea care va lăsa maestrii de gilde cu gura căscată și va sparge toate standardele. În timp ce un actor faimos încearcă să fure scena, adevăratul protagonist apare, declanșând o cursă disperată a celor mai mari gilde pentru a-l recruta. Dar marea schimbare nu este doar rangul S, ci decizia pe care un prieten loial o va lua, sfidând totul și pe toți pentru a rămâne alături de monarhul nostru. Pregătește-te pentru capitolul care schimbă totul. Și atunci îl vedem pe Baek și pe domnul Choi ajungând la Asociația Vânătorilor, unde presa este toată agitată cu zvonuri că sunt acolo pentru a-l recruta pe acel Lee Min-sung. Baek, deja iritat, spune: "Cine naibă este tipul ăsta?" Și dumneavoastră? Choi clarifică și el că nu sunt acolo pentru această prostie, deși știe cine este Lee Min-sung, explicând că tipul a semnat deja cu Gilda Secerătorilor și că subiectul lor acolo nu are nicio legătură cu asta. Fără nicio bârfă fierbinte de urmărit, presa își pierde rapid interesul și pleacă. Baek își amintește apoi că Axel a auzit că domnul Choi a avut probleme cu acea temniță de rang, e recentă care aproape a devenit rang S. Domnul Choi minimizează, spunând că nu a fost nimic comparativ cu ceea ce a suferit Gilda Tigrului Alb în Portalul Roșu, unde au fost pierderi reale. Baek chiar menționează că a auzit că domnul Choi aproape a implorat ajutor de la el, dar domnul Choi insistă că lucrurile s-au terminat bine datorită lui Jinwoo, atât de bine încât acum plănuiește să organizeze o recepție de gală pentru Jinwoo în gilda sa. Baek este de acord că Jinwoo i-a salvat și pe ei, iar cei doi încep să discute despre cine va reuși să-l recruteze. Exact în acel moment, maestrul gildei Reaperilor apare și întreabă dacă se ceartă pentru acel Lee Min-sung. Cei doi răspund imediat că nu le pasă deloc de acel individ și chiar în acel moment Jinwoo ajunge la asociație, complet pierdut cu toată acea agitație. Între timp, la școala Gina, fetele sunt lipite de știri despre Lee Min-sung la Asociația Vânătorilor. Ele comentează cum Min-sung, un actor cu o reputație destul de pătată, este implicat într-o mulțime de scandaluri, cu zvonuri că se întâlnește cu fiecare actriță cu care lucrează. Înapoi la asociație, chiar Min-sung vorbește cu presa cu o determinare surprinzătoare. El anunță că a decis să devină vânător. Declară că se va alătura gildei secerătorilor sub conducerea maestrului, Lim Tae-gyul, ceea ce determină presa să întrebe dacă asta înseamnă că se va retrage din lumea divertismentului. Toată lumea este șocată că a luat o decizie atât de drastică fără să știe măcar rezultatul oficial al evaluării sale. Dar cu un zâmbet încrezător, Min-sung afirmă că deja știe că este un vânător de rang A și că contractul său cu Gilda Secerătorilor durează doar 2 ani. După aceea se va întoarce în industrie și până atunci scandalurile sale vor fi doar amintiri îndepărtate. El se preface că este pregătit să-și riște viața luptând împotriva fiarelor magice, indiferent de rangul său. Chiar în acel moment, în timp ce Jinwoo încearcă să intre discret în asociație, gărzile lui Min-sung îl opresc spunând că nu poate intra până nu se termină conferința de presă. În acel moment, Go Geun-hee intră hotărât și anunță că Jinwoo este invitatul său, amintind că ceruse în mod specific să nu se organizeze o conferință de presă. În acel moment, Min-sung se enervează din cauza intervenției, dar Go Geun-hee nu-i pasă și îl duce pe Jinwoo înăuntru imediat. Presa, acum și mai curioasă, începe să se întrebe cine este acest misterios Jinwoo. Între timp, Min-sung încearcă să forțeze intrarea în asociație pentru a-și face evaluarea. Dar, Jinciul îl interceptează, avertizându-l că nu poate intra acum deoarece alte persoane sunt reevaluate. Min-sung furios îl întreabă pe Jinciul dacă are idee cu cine vorbește, amenințând că un cuvânt de-al lui ar putea costa locul de muncă al lui Jinciul. Dar Jinciul, evident fără să aibă idee cine este el, îi spune să rămână afară, altfel. Apoi îl vedem pe Go Geun-hee însoțindu-l pe Jinwoo până la locul reevaluării, unde Jinwoo observă că domnul Choi și Baek sunt prezenți pentru a-i urmări rezultatele. Intrând în sala de evaluare, înainte de a începe să-i reevalueze puterea, evaluatorii întreabă ce abilități folosește. Jinwoo demonstrează lejer invocând un singur soldat, deși Go Geun-hee știe foarte bine că aceasta este doar vârful icebergului, deoarece Jinciul l-a informat despre adevăratele sale capacități. Decizând că este momentul să arate de ce este cu adevărat capabil, Jinwoo își convoacă întreaga armată, declarând că poate aduce încă 100 de soldați oricând dorește. Go Geun-hee rămâne vizibil șocat de această demonstrație.
Atât domnul Choi cât și Baek pot simți intensitatea absurdă a magiei sale, atât de puternică încât îi face să se întrebe dacă abilitățile lor depășesc chiar și puterea lor. În scurt timp, procesul de evaluare se încheie și Jin-Woo primește o licență de vânător de rang S. El gândește pentru sine că, cu acest nou statut, nimeni nu va suspecta dacă va vinde orbul avarului, folosind banii pentru a se echipa corespunzător. Cu determinare reînnoită, el decide că următoarea sa țintă va fi castelul demonic, iar Go Gan-hee abia așteaptă să vadă ce va reuși să facă. Apoi, îl vedem pe Jin-Woo ieșind din asociație cu domnii Choi și Baek, așteptând nerăbdători să vorbească cu el despre recrutare, dar el pur și simplu trece pe lângă ei, insistând că are alte chestiuni urgente de rezolvat. De îndată ce deschide ușa asociației, este prins în ambuscadă de blițurile camerelor. Mass media îi face poze fără oprire. Kim Sang-sik, surprins să-i vadă fața la știri, îi arată pozele lui Gina, care este la fel de șocată să descopere că fratele ei a devenit un vânător de rang S. Toți cunoscuții lui Jin-Woo află vestea. Unii nu cred ceea ce văd, în timp ce alții bănuiau de mult că era doar o chestiune de timp. Înapoi la asociație, mass media și-a schimbat atenția de la Min-sung și acum îl bombardează pe Jin-Woo cu întrebări. Între timp, Il-jin îi mărturisește tatălui său că nu a reușit să-l convingă pe Jin-Woo să se alăture Breslei lui. Își amintește că Jin-Woo i-a respins categoric oferta, insistând că are o misiune personală de completat singur. Jin-Woo a explicat că dacă s-ar alătura oricărei organizații acum, doar i-ar întârzia progresul. El trebuie să devină mai puternic pe cont propriu și apoi i-a cerut lui Jin-Woo să meargă cu el. Întorcându-se la prezent, Jin-Woo îl imploră pe tatăl său să-l lase să-l urmeze pe Jin-Woo. Ca răspuns, tatăl său îl ceartă pentru ceea ce consideră a fi o decizie extrem de egoistă. Îi amintește lui Jin-Woo că inițial încredințase acest proiect fratelui său, fratele tatălui, doar pentru a schimba planurile la insistențele lui Jin-Woo. Și acum Jin-Woo pare să vrea să abandoneze totul fără să fi realizat nimic. Îl provoacă pe Jin-Woo, întrebându-l dacă crede că este corect, ceea ce îl face pe Jin-Woo să-și amintească de experiențele sale cu Jin-Woo și să decidă cu hotărâre că trebuie să meargă cu Jin-Woo oricum. În același timp, angajații asociației sunt ocupați să țină presa la distanță, împiedicându-i să-l înconjoare pe Jin-Woo. Baek se oferă să-l ducă pe Jin-Woo acasă, argumentând că a face față presei ar fi foarte obositor, dar Jin-Woo insistă că nu este nevoie. Cu o viteză impresionantă, el scapă de reporteri în timp ce își acoperă fața. Domnul Choi este șocat de cât de puternic fizic a devenit Jin-Woo, în ciuda bazei sale magice. Iar Baek abia reușește să-i urmărească mișcările cu proprii ochi. Apoi se întreabă dacă Jin-Woo a devenit și mai puternic de la ultima dată când l-au văzut. Și Jin-Woo însuși crede că tot ce mai rămâne acum este să obțină echipamentul potrivit. Mai târziu îl vedem pe Jin-Woo într-o casă de licitații, sau magazin specializat, unde îi spune unui angajat că caută un obiect proiectat pentru protecție împotriva atacurilor de foc. Când angajatul întreabă despre utilizarea intenționată, Jin-Woo explică că are nevoie de ceva care să reziste la căldura intensă. Dintr-un dungeon, el arată o pelerină și câteva inele, observând că, deși au un preț rezonabil, costul este încă puțin ridicat pentru el. El se întreabă dacă ar fi posibil un discount, dar angajatul informează că prețurile sunt fixe. Cu toate acestea, ei adaugă că dacă reușește să spargă sticla care protejează echipamentul, poate să-l ia gratuit. Jin-Woo este surprins de comentariul angajatului și se pregătește să spargă sticla. Chiar când este pe cale să dea un pumn, angajatul intervine, explicând că doar glumea și că chiar și o vibrație ușoară ar declanșa o alarmă din cauza forței incredibile a sticlei. El își cere scuze pentru că a exagerat cu gluma, lăsându-l pe Jin-Woo puțin jenat. Frustrat, Jin-Woo îi spune angajatului că preferă să vadă niște arme adevărate atunci. Specialistul în arme îl duce apoi să-i arate o selecție de săbii scurte, pumnale. În timp ce merg, specialistul în armuri observă că Jin-Woo cumva a reușit să crape sticla, chiar și fără să o atingă. Între timp, o sabie scurtă, deosebit de robustă, îi este prezentată lui Jin-Woo și el abia poate crede prețul absurd, mai ales pentru că puterea ei abia se compară, în cel mai bun caz, cu colțul veninos al Kasaka. Ca răspuns, Jin-Woo scoate pumnalul de Kasaka pe care l-a cumpărat recent din magazinul său personal și întreabă angajatul cât ar valora pe piață. Ei spun cu încredere că ar putea fi vândută pentru aproximativ 100 de milioane de aur, o valoare care îl șochează, având în vedere că el a plătit inițial doar 2,8 milioane. Această revelație îl convinge pe Jin-Woo că obiectele cumpărate din magazin sunt super valoroase și începe să se gândească că poate nu trebuie să vândă orbul lăcomiei până la urmă. Luând o pauză, Jin-Woo merge la baie și scena se mută la sediul Gildei Tigrului Alb. Acolo, Baek reflectează asupra forței imense a lui Jin-Woo, gândindu-se cum al doilea său trezire ar fi putut să se fi încheiat cu mult timp în urmă. Cu toate acestea, el continuă să devină mai puternic. Baek se întreabă dacă a abordat lucrurile în mod greșit
și începe să considere că poate Jin Woo este un vânător care poate continua să devină mai puternic la nesfârșit. Narațiunea se mută apoi la casa lui Jin Woo, unde Jin Woo observă că mass media în sfârșit a încetat să le mai deranjeze casa, un eveniment care o bucură, deoarece înseamnă că poate să se întoarcă la școală în pace. Jin Woo speculează că asociația trebuie să fie intervenit pentru a le asigura intimitatea. Provocând, Jin Woo sugerează că ar putea fi la TV dacă ar dori, dar imploră să nu fie târât în asta. Jin Woo ridică din umeri, admitând că este în afara controlului său, și apoi anunță că va fi plecat timp de o săptămână începând de mâine. O revelație care o lasă pe Gina surprinsă și curioasă cu privire la planurile sale. În acel moment, Jin Woo apare la ușă. Când Gina întreabă dacă este unul dintre prietenii lui Jin Woo clarifică că de fapt este mâna dreaptă a lui Jin Woo. Jin Woo oferă rapid o explicație, spunându-i Ginei că va lucra cu Jin Woo săptămâna viitoare. Deși Jin Woo pare puțin confuz la început, o atingere ușoară din partea lui Jin Woo îl ajută să înțeleagă și el este de acord imediat să intre în joc. Noaptea, îl găsim pe Jin Woo dormind adânc în camera lui Jin Woo, în timp ce Jin Woo o verifică în liniște pe Gina, gândindu-se că poate lucrurile s-au liniștit în sfârșit, deși acum toată lumea știe că este un vânător de rang S, așa că trebuie să fie extrem de precaut. Pentru a asigura siguranța, el invocă gardienii lui Tank de mai devreme, dar observă rapid că doar 3 sunt acolo, amintindu-și că Tank avea inițial 4. Unul dintre gardieni îi amintește că al 4-lea a fost aruncat în tavan de unul dintre atacurile anterioare ale lui Jin Woo, iar extragerea sa de umbră nu a reușit să-l recupereze. Jin Woo ridică din umeri, hotărând că 3 gardieni sunt suficienți. Apoi lasă unul dintre ei împreună cu 2 gardieni obișnuiți să o supravegheze pe Gina. Așadar, în timp ce se află pe acoperiș, Jin Woo reflectează asupra necesității de a întări securitatea cartierului și ordonă ca unii dintre soldații săi să patruleze zona, asigurându-se că rămâne pașnică. Deasupra, vedem apoi majestoasa fiară magică zburătoare traversând cerul. A doua zi, Jin Woo și Jin Woo sunt văzuți conducând împreună. Jin Woo îi mulțumește lui Jin Woo pentru că l-a lăsat să petreacă noaptea și Jin Woo îl liniștește, spunându-i că nu trebuie să-și facă griji, că va fugi de acasă. Jin Woo întreabă apoi despre afacerile lui Jin Woo la turnul S, sau castelul demonic. Jin Woo dezvăluie că este programat să se antreneze acolo timp de o săptămână întreagă. Spre marea surpriză a lui Jin Woo, la urma urmei, el este deja un vânător de rang S. Jin Woo răspunde simplu că încă mai crede în căutarea unei forțe mai mari. Un sentiment care nu îl surprinde atât de mult pe Jin Ho. Mai târziu, în interiorul impunătoarei turnuri demonice, Jin Woo, împodobit cu inelul său pe bază de apă și mantia de vânt, pornește în cea mai recentă cucerire a sa. El primește o misiune de a ucide monarhul demon Baran, care locuiește la ultimul etaj, cu o recompensă promițând o piatră runică pentru abilitatea schimb de umbre, plus 30 de puncte de abilitate. Entuziasmat de provocare și de recompensele oferite, el se teleportează la etajul 66. Într-o altă scenă, mama lui Jin-ho este văzută discutând cu tatăl său, uimită că fiul lor a plecat de acasă. În timp ce tatăl pare indiferent, el deodată leșină. Înapoi la castelul demonic, Jin-ho este angajat într-o luptă cu formidabilul monstru șef. În mijlocul bătăliei, el îl invocă pe Tuske și îi înmânează, orbul lăcomiei. Tuske răspunde eliberând o vrajă puternică de foc, care reduce monstrul la cenușă. Impresionat de demonstrație, Tinu decide să se gândească cu atenție când să folosească abilitățile lui Tuske în viitor. Mai târziu îl vedem pe tatăl lui Jin-ho trezit în spital știind că Jin-ho a venit să-l viziteze. Soția sa mărturisește că a mințit, spunând că prăbușirea a fost din cauza supra-solicitării și își amintesc de explicația sumbră a medicului. El a contractat așa numita boală a somnului etern, o condiție în care persoana este dominată de somn până când, în cele din urmă, cade într-un somn fără sfârșit. Tatăl lui Jin-ho se întreba de ce a contractat această boală oribilă, iar medicul a explicat că persoanele cu rezistență scăzută la mana sunt deosebit de predispuse la ea, dacă sunt expuse pentru mult timp. Medicul chiar a întrebat dacă vreunul dintre prietenii sau rudele sale erau vânători, ceea ce i-a făcut atât pe el cât și pe soția sa să se gândească la propriul lor fiu, Jin-ho. Dar medicul a recunoscut că cauza exactă încă nu era confirmată. Frustrat, tatăl lui Jin-ho a început să se întrebe dacă nu cumva fusese complet eliminat de această lume crudă. Între timp, la granița țării, un escadron de vânători patrula zona când au întâlnit acea fiară magică zburătoare, pe care am văzut-o mai devreme. S-au oprit, toți scărpinându-se în cap și întrebându-se ce naiba era aceea. Înapoi la castelul demonic, Jin Woo a avansat în nivel după bătăliile sale recente. El explică că și-a reorganizat soldații în 6 echipe separate, fiecare operând pe cont propriu cu 2 ordine simple. Primul să elimine toți inamicii vizibili și al doilea să-l anunțe imediat ce găsesc permisiunea. El admite că această strategie înseamnă că nu va putea obține niciun loot în afară de permisiune, dar este un plan mai eficient în general.
Cu toate acestea, progresul său a încetinit considerabil de când a atins etajul 80. În timp ce se gândește la ce ar putea cauza întârzierea, el observă brusc o scădere drastică a MP-ului său. Se pare că cineva a eliminat continuu soldații săi, vizând în mod specific echipa sa A. Jin Woo este șocat că un inamic de aici poate învinge o echipă de orci de nivel înalt, așa că își cheamă echipa înapoi și pleacă personal să investigheze. Ajungând la fața locului, el descoperă că și echipa B a fost lovită și concluzionează că inamicul trebuie să fie cu adevărat puternic. Dar ceva nu are sens. El subliniază că echipa lui Tusk era mult mai aproape de echipa A, totuși, inamicul a ales să atace echipa B, care era mai departe. Își dă seama că acest adversar trebuia să știe că Tusk era prea puternic pentru a fi înfruntat și de aceea a ales în mod deliberat oponenți mai slabi. Jin Woo deduce atunci că următoarea țintă va fi probabil escadrila urșilor de gheață. Și cu siguranță el observă curând câțiva cavaleri demoni atacând urșii de gheață. Cavalerii demoni distrug urșii ca și cum nu ar fi nimic și Jin Woo îi observă în modul furtiv. Mulțumit de performanța sa, el dezactivează modul furtiv. Unul dintre cavaleri avansează împotriva lui, dar el îl elimină rapid pe atacator. Apoi, în timp ce alți doi atacatori intră în luptă, el îi sfâșie cu ușurință, lăsând doar liderul lor în picioare. El avansează împotriva ei, dar ea pare speriată și se retrage. În acel moment, Jin Woo reflectează asupra curiozității sale vechi despre dacă fiarele magice simt frică și în cele din urmă confirmă cu un zâmbet malițios că da, ele simt o frică teribilă. Așadar, pe măsură ce lupta se intensifică, el se confruntă cu lidera inamică, într-o confruntare brutală, aproape lovind-o mortal, până când într-o răsturnare de situație neașteptată, ea se predă înainte ca el să poată da lovitura finală. În timp ce vocea ei răsună prin tumult, el își dă brusc seama că este o femeie. După ce îi scoate casca, el îi studiază trăsăturile cu surprindere. Ea imploră pentru milă, lăsându-l pe Jin Woo uimit că cea care a instigat bătălia acum își imploră viața. Atunci el răspunde rece, subliniind că deja i-a eliminat pe toți tovarășii ei. Fără să se clatine, ea insistă că este datoria inevitabilă a cavalerilor să-și protejeze stăpânul cu orice preț, convinsă că propria ei siguranță este fundamentul prosperității poporului său. Pentru el însă, argumentul ei sună ca nimic altceva decât vorbe egoiste. Indiferent la rugămințile ei, el se întoarce să plece, dar când privește înapoi, ea atacă din nou. Dar înainte ca atacul ei să-l poată lovi, Tusk intervine pentru a-l proteja. Confuz, el cere să știe ce intenționează să facă, iar ea imploră din nou pentru viața ei, promițând că va face orice îi va cere. Scena se schimbă brusc către o insulă izolată, unde o furnică zburătoare sinistră s-a infiltrat în zonă, lăsând distrugere în urma ei în timp ce masacrează pe oricine întâlnește. Înapoi la castelul demonic, fata se prezintă ca Eso, fiica cea mai mare a familiei Hajiro. Jin Woo însă comentează că nu este răspunsul pe care îl căuta. El spera să afle mai multe despre sistem de la ea, la fel cum a făcut cu Baruca, liderul elfilor de gheață, și o presează întrebând-o dacă este bântuită de voci care îi poruncesc să ucidă oameni. Eso neagă acest lucru, recunoscând în schimb că a existat o altă poruncă, una de a proteja spațiul, nedumerit. Jin Woo întreabă când a început această comandă. Ea mărturisește că totul a început din momentul în care a ajuns aici, iar când Jin Woo o presează să spună unde era înainte, ea răspunde că se afla în regatul demonic și că toți au ajuns aici doar după ce și-au recăpătat conștiința. Intrigat, el se întreabă cu voce tare ce făceau ei în regatul demonic. Deodată se întâmplă ceva ciudat, ea începe să se comporte robotic. Vocea ei devine plată în timp ce explică faptul că se pregăteau pentru război. Când el întreabă împotriva cui se pregăteau să lupte, ea dezvăluie că era vorba despre un inamic formidabil, atât de puternic încât demonii au fost nevoiți să se unească pentru a avea o șansă, și că erau pe punctul de a lupta împotriva acestui inamic formidabil. Dar imediat ce începe să ofere mai multe detalii, un mesaj de eroare iese brusc din gura ei, anunțând că detaliile sunt confidențiale și că discuția este acum blocată. Înainte ca el să poată insista pentru mai multe informații, ea leșină, iar Jin Woo o prinde rapid, realizând că nu mai poate cere nicio informație suplimentară. Scena se mută apoi la o ședință în cadrul Asociației Vânătorilor. Autoritățile revizuiesc fotografii ale recentului atac al furnicii zburătoare asupra insulelor periferice japoneze, iar Jinchu raportează că atacul a provocat un total de 294 de victime, cu 108 vânători care au intrat în luptă. Printre cei morți se aflau 4 vânători de rang E, unul de rang C și unul de rang B. Goganhei este uimit că un singur monstru poate provoca atât de multe pagube, iar Jinchu adaugă că creatura a fost în cele din urmă doborâtă de un vânător de rang S care a ajuns la fața locului. Gogunhi deduce că furnicile înaripate trebuie să aibă forță de rang S, fapt confirmat de Jinchu, care citează descoperirile ale Departamentului de Investigații după disecarea monstrului.
Gogunhi subliniază apoi că insula atacată se află la doar 120 de kilometri de insula Jeju, avertizând că dacă aceste furnici își dezvoltă capacități de zbor și mai mari, ar putea ajunge cu ușurință până în sudul extrem al națiunii lor. Ea cere imediat ajutor Japoniei și solicită ca țările vecine să fie alertate. Ea regretă că amenințarea inevitabilă a sosit. Ea și-ar fi dorit să atace prima pentru a evita victimele, dar se pare că a fost prea târziu. Hotărâtă, ea declară că a 4-a misiune de atac asupra insulei Jeju este oficial în desfășurare. Înapoi la castelul demonic, Eso își cere scuze lui Jin-Woo pentru că a leșinat brusc. El o întreabă cu blândețe dacă este bine, iar ea îl asigură că este bine, întrebându-l chiar dacă era îngrijorat. El recunoaște că, da, s-a îngrijorat. Apoi o întreabă dacă locuința ei este aproape. Eso arată spre o casă chiar în față și intră împreună cu el. Înăuntru, tatăl ei este surprins de vizitatorul neașteptat și se întreabă dacă ea nu a observat trupele nenumărate care apăreau în liniște din umbra lui. Jin-Woo observă cu apreciere că tatăl ei este foarte perspicace, dar imediat forțele tatălui lui Eso îl înconjoară, declarând că nu îl vor lăsa să iasă viu. Eso intervine, implorându-și tatăl să se retragă, în timp ce Jin-Woo îi amintește calm tatălui ei că i-a promis lui Eso că nu va răni pe nimeni atâta timp cât primește permisiunea. Auzind că Jin-Woo i-a învins atât pe Vulcan cât și pe Metus, tatăl ei este convins că Jin-Woo nu este un adversar pe care să-l poată învinge. Cu reticență el îi dă permisiunea, spunându-i lui Jin-Woo să plece. Apoi, cu o îndrăzneală neașteptată, Jin-Woo întreabă dacă ar putea să-i împrumute și fiica. Speriat, tatăl ei cere o explicație. Atunci, Jin-Woo explică faptul că Eso a menționat anterior că știe locația permisiunilor de pe toate etajele. Tatăl ei îl întreabă apoi pe Jin-Woo dacă poate garanta siguranța fiicei sale, la care el promite că da. Mulțumit, tatăl acceptă înțelegerea, iar Jin-Woo îi cere lui Eso să-l ghideze. În altă parte, vedem oameni de știință ocupați disecând furnica zburătoare, examinând cu mare atenție fiecare detaliu. Înapoi la castel, Jin-Woo își continuă urcarea constantă prin etaje și în curând ajunge la etajul 89. Acolo observă că atât Igles cât și Tank au crescut în nivel, unul deținând acum titlul de cavaler de elită, în timp ce celălalt este doar un cavaler. El reflectează că unul dintre ei rivalizează acum cu forța unui aventurier de rang S, în timp ce celălalt este comparabil cu un aventurier de rang A. Între timp, Eso a pregătit mai multe cadouri pentru nobilii de la etajele superioare, intenționând să negocieze permisiuni prin aceste ofrande, însă Jin-Woo respinge necesitatea unor astfel de mită. Eso îl avertizează apoi că etajele de deasupra nivelului 90 sunt administrate de nobili de rang înalt, la un nivel complet diferit față de slăbănogii cu care s-a confruntat până acum. Așadar, obținerea permisiunilor doar prin discuții va fi extrem de dificilă. Jin-Woo este de acord, comentând fără ocolișuri că nimeni nu se obosește să stea de vorbă cu cineva pe care îl consideră slab. Își amintește că familia ei este prinsă într-o competiție acerbă cu alți nobili demoni și promite că va ridica familia ei pentru a deveni cea mai puternică din acest regat. Ezio îl întreabă apoi de ce a cruțat familia ei, iar Jin-Woo răspunde direct că este pentru că îi place de ea, lăsând-o roșie la față și stânjenită. Jin-Woo reflectă că se înțelege cu adevărat bine cu oameni simpli ca ea și Dinio. Apoi îi spune lui Ezio să se întoarcă acasă acum. Îi amintește că tocmai a avertizat că lucrurile vor deveni dificile de acum înainte și nu vrea să o implice în pericol. Dar înainte ca ea să plece, îi cere să dezvăluie locațiile permisiunii. Nervoasă, ea se întreabă dacă este inutilă pentru el, dar el o asigură că nu este cazul. De fapt, el crede că nu ar fi sigur pentru ea să continue cu el. Încă hotărâtă să-l urmeze și să-i fie martoră la fapte, ea insistă să meargă împreună cu el. Atunci el este de acord și împreună urcă la etajul 90. Acolo, Jin-Woo luptă împotriva monștrilor care avansează și își dă seama că Ezio avea dreptate. Atât forța cât și numărul absolut de monștri din această zonă depășesc cu mult pe cele de la nivelurile inferioare. Cu toate acestea, el reușește să avanseze cu puțină dificultate până când, în cele din urmă, ajunge la etajul 97. Scena se schimbă apoi către Gilda Hunters, unde aflăm că atât domnul Choi cât și Akunen Chei au primit o convocare pentru al 4-lea atac asupra insulei Jeju. Domnul Choi dezvăluie că toți vânătorii de rang S din țară au fost mobilizați, iar Chae se întreabă dacă asta înseamnă că și Jin-Woo va fi implicat. El o informează apoi că de data aceasta vor coopera cu Japonia, deoarece și acele furnici zburătoare au amenințat acea regiune. Chae întreabă când va începe atacul, dar nu a fost stabilită încă o oră exactă, deși el crede că va începe în curând, deoarece vânătorii Gildei Gigant din Japonia sunt programați să ajungă în țara lor chiar astăzi pentru a discuta situația. Între timp, îl vedem pe Jin-Woo la etajul 100 al castelului demonic, unde zărește un wyvern care zboară deasupra. Creatura aterizează, iar pe ea este călare nimeni altul decât Lordul Demon Baran.
Jin Woo este impresionat de aura copleșitoare emanată de Baran și se întreabă dacă are vreo șansă să-l învingă. El se blochează de frică la vederea monarhului demon, iar Jin Woo își dă seama că trebuie să-l doboare pe Baran de pe montura sa mai întâi, deoarece a lupta cu un adversar în aer ar fi mult prea dificil. Baran zboară apoi în sus, convocând demon pentru a-l ataca pe Jin Woo. Ezio intră în panică, neștiind ce să facă. Iar Jin Woo își convoacă rapid armata, acum întărită de stăpânirea sa de monarh. Împreună, ei înfruntă demonii convocați, eliminându-i cu ușurință, ceea ce o lasă pe Ezio uimită de puterea lui Jin Woo. Chiar și așa, ea rămâne nesigură dacă el poate într-adevăr să-l învingă pe Baran, deoarece el este doar un invadator și se întreabă de partea cui ar trebui să fie până la urmă. Baran eliberează apoi o cascadă de fulgere care cade din cer într-un atac devastator de zonă, decimând soldații lui Jin Woo și drenând o mare parte din mana lui. Ezil este aproape prinsă în furtună, dar Jin Woo o protejează rapid. Ea își dă seama că nu este un fulger obișnuit, ci un atac de distanță mare cu efect de amețire. Deși știe că își poate reînvia soldații, lovituri repetate ca aceasta îi vor epuiza rapid MP-ul, hotărât să acționeze înainte ca resursele sale să se termine complet, el își activează abilitățile de sprint și furtivitate pentru a avansa împotriva lui Baran și a ținti către wyvernul acestuia. Totuși, Baran îi blochează atacul fără niciun efort, iar Jin Woo este surprins că detectarea sa de furtivitate a fost depășită. Baran îl aruncă apoi pe Jin Woo cu forță la pământ și atacă cu un suflu electric ghidat. Jin Woo evită atacul, dar este interceptat de Tank, care îl salvează în ultima secundă. În acel moment, Inglis intervine și taie capul wyvernului, făcându-l pe Baran să cadă cu zgomot. Jin Woo răsuflă ușurat, fericit că Lordul Demon a fost forțat la pământ, pentru că se săturase să privească mereu în sus. Scena se mută apoi la o altă asociație de vânători, unde are loc o ședință cu Goto Ryuji, maestrul gildei Drawsword, însoțit de interpreta sa, Hankawa. Go Gunhee explică faptul că gilda Drawsword este una dintre cele mai mari din Japonia, având 11 vânători de rang S și fiind a doua cea mai mare gildă din Asia. El comentează că Goto emană o aură inspirațională și chiar își merită reputația legendară. Hankawa mulțumește apoi asociației pentru că a acceptat propunerea lor de a forma o echipă de atac comună. Go Gunhee, nevrând să fie dator, îi spune să nu mai menționeze acest lucru, până la urmă ei au fost cei care au cerut sprijin primii. Hankawa explică apoi că cercetarea lor, bazată pe informațiile colectate și pe disecția furnicilor înaripate, a relevat două puncte cruciale pentru misiune. În primul rând, furnicile zburătoare cresc rapid după eclozare, dar au o durată de viață de doar un an, ceea ce înseamnă că, dacă regina este ucisă, restul vor muri în decurs de un an. A doua descoperire cheie se referă la comportamentul furnicilor. Pe baza înregistrărilor a 3 misiuni de atac anterioare, cercetătorii au descoperit că furnicile sunt puternic atrase de puterea magică intensă. Hankawa comentează că această caracteristică va fi crucială în elaborarea unei strategii pentru următoarea misiune. Iar Go Gunhee este de acord, remarcând că au analizat mișcările furnicilor cu un nivel remarcabil de detaliu. Hankawa traduce pentru Gotou, explicând că breasla plănuiește să trimită 10 din 11 vânători de rang S însărcinați să atragă furnicile, iar vânătorii coreeni trebuie să elimine regina furnicilor. Kinju își exprimă rezerve, subliniind că strategia ar putea forța vânătorii japonezi să înfrunte mii de furnici direct. Gotou, totuși, e liniștit, vânătorii săi acționând ca momeală, nu într-o confruntare totală. Simularea lor prin inteligență artificială confirmă că acesta e planul optim și Go Gunhee este de acord cu planul. Înapoi la castelul demonic, armata lui Jin Woo își continuă lupta feroce împotriva demonilor, iar Jin Woo însuși luptă neobosit. Abia găsește timp să înghită o poțiune de mană înainte să observe cum MP-ul său scade rapid. Îi vedem apoi pe Ingris, Iron și Tank angajați în luptă cu Baran, care pare să blocheze fără efort toate atacurile primite, inclusiv lovitura lui Jin Woo, și într-un moment brutal, Baran îl apucă pe Jin Woo de cap, gata să-l termine. Totuși, Ingris intervine interceptând sabia lui Baran, iar Jin Woo profită de ocazie și îi taie una dintre mâini lui Baran, în timp ce Ingris îi înfige cealaltă, iar armata de umbre a lui Jin Woo îl ține pe demon. Ca represalii, Baran eliberează un alt suflu electric care elimină o mare parte din forțele lui Jin Woo, lăsându-l alarmat în timp ce MP-ul său ajunge la niveluri critice. Fără să se clatine, Baran își invocă lamele și îl înfruntă pe Jin Woo într-un schimb rapid de lovituri. Duelul de mare viteză îl vede pe Baran dominându-l treptat pe Jin Woo, ba chiar reușește să-l dezarmeze. În timp ce Baran încearcă să lanseze un suflu electric final, Jin Woo îi prinde brațele. În acel moment, Baran atacă din nou cu suflul său electric, dar într-o răsturnare bruscă, Ezio își aruncă lama pentru a-i distrage atenția. Profitând de
oportunitate, Jin Woo canalizează puterea mâinii guvernatorului Cab și cu forță brută îi smulge brațele lui Baran. Nedorind să renunțe, Baran încearcă din nou să elibereze un suflu electric, dar Jin Woo contraatacă cu un uppercut devastator care îi smulge capul demonului de pe corp, înfrângându-l pentru totdeauna. Jin Woo colectează sufletul lui Baran, finalizând misiunea de colectare a sufletelor, și îi cere lui Ezio să-l anunțe pe tatăl său că familia Hajru va urca în vârful clasamentelor acestui turn de acum înainte. Jin Woo a obținut sângele purificat al monarhului demon, iar cu acest ingredient crucial are acum toate ingredientele cheie pentru a prepara elixirul vieții. Cu capul lui Baran rostogolindu-se, Jin Woo cucerește ultimul ingredient pentru elixirul vieții. O victorie în castelul demonic, dar lasă întrebări fără răspuns. Ajutorul neașteptat al lui Ezio a fost crucial, dar care va fi viitorul ei și al familiei sale acum că Jin Woo a promis să-i ridice? Pe măsură ce eroul nostru se apropie de vindecarea mamei, amenințarea furnicilor de pe insula Jeju crește, cu un plan riscant între Coreea și Japonia. Jin Woo, acum de rang S și cu o putere în creștere, va fi el chemat la această bătălie iminentă. Călătoria nu s-a încheiat. Tu ce crezi că va face Jin Woo mai întâi? Va folosi elixirul? Se va pregăti pentru insula Jeju? Care sunt așteptările tale de la bătălia cu furnicile? Lasă-ți teoria. Dacă ai vibrat la fiecare luptă, strategie și revelație, dă un like să susții canalul, distribuie cu cei care trebuie și abonează-te ca să nu ratezi următorii pași electrizanți ai lui Sung Jin Woo. Următorul videoclip promite pregătirea pentru vindecare și atenția pre-Jeju. Nu rămâne pe din afară.